Vera întotdeauna a fost o femeie puternică, s-a căsătorit devreme și împreună cu soțul ei a deschis o mică afacere. Ei erau fericiți și își făceau planuri pentru viitor, dar într-o zi totul s-a schimbat. Întorcându-se acasă după o zi de muncă grea, au avut un accident. Soțul tânăr al Verei, Alexei, a murit pe loc, iar ea a suferit răni grave. Ultimul lucru pe care și-l amintește Vera este privirea soțului ei, care s-a uitat la ea cu o secundă înainte de coliziune, urmată de o lovitură teribilă, zgomotul metalului strivit, o explozie de durere și întuneric. După acest incident tragic, totul a luat o întorsătură neașteptată. Când s-a trezit în spital, Vera nu putea să creadă că tot ce i s-a întâmplat este adevărat. Părea un coșmar și, când s-a trezit, spera să-l vadă din nou pe Alexei zâmbind, dar în locul soțului a intrat un doctor. Bună ziua! Vera, eu sunt medicul dumneavoastră, Alexandru Fiodorovici Bondarenko. Cum vă simțiți astăzi? De fapt, nu foarte bine. Totul era ca într-o ceață, mă durea capul și corpul. Dar nu era surprinzător după un astfel de accident. E un miracol că ați rămas în viață. Se poate spune că v-ați născut sub o stea norocoasă. Dar în ce salon se află soțul meu? Pot să-l văd. Vera Nicolaevna, îmi pare foarte rău să vă dau această veste, dar, având în vedere că ați întrebat, trebuie să o fac. Ce s-a întâmplat cu soțul meu? Vă rog să acceptați condoleanțele mele. Nu, probabil că v-ați înșelat. Soțul meu se numește Alexei Kiselev. El era în aceeași mașină cu mine. Este o mașină de import, are airbag-uri și el era cu centura pusă. Dacă eu am supraviețuit, cu atât mai mult el nu ar fi trebuit să fie grav rănit. Vă rog, verificați din nou. Poate că este încă inconștient și nu poate să-și spună numele. Voi merge prin saloane să-l caut. Vera, tu și soțul tău ați fost implicați într-un accident grav. A fost mai întâi o coliziune frontală, iar apoi a doua mașină nu a reușit să frâneze la timp, iar a doua lovitură a venit din partea șoferului. El a murit înainte de sosirea ambulanței. Rudele l-au identificat și deja au confirmat identitatea decedatului. Ați fost în stare de inconștiență. A trebuit să vă scoatem din mașina avariată, dar picioarele v-au fost prinsă, de aici și aceste răni. Nu, asta nu se poate. Din păcate, este adevărat. Încă o dată, vă rog să acceptați condoleanțele mele și îmi pare rău că v-am adus vești proaste. Știu că nu vă este ușor. Este un vis. Doar un vis teribil. Acum mă voi trezi și totul va fi ca înainte. Vera refuza să accepte realitatea. Vedea totul încețoșat și avea impresia că își pierde cunoștința. Vera, te simți rău? Acum voi chema asistenta cu amoniac. Lena, grăbește-te să mergi în salonul 17. Ia cu tine amoniacul. Pacienta se simte rău, este într-o stare presincopată. Din sala de tratamente. A venit asistenta, a mișcat un tampon îmbibat cu amoniac lângă nasul Verei. Mirosul puternic a pătruns până în creierul ei și i-a adus claritatea conștiinței. Ei bine, acum te simți mai bine? Acum îți vom măsura tensiunea arterială și vom face câteva analize. Doctor, când voi putea să merg? Prognoza este favorabilă, dar trebuie să ai răbdare. Ai avut o fractură a osului femural cu deplasare, o leiune a articulației șoldului. Ai suferit o intervenție chirurgicală de endoprotezare a articulației șoldului. Ai avut noroc că te recuperezi atât de repede. Îți vom permite să te ridici în 2 luni, iar până atunci vom face masaj, vom practica gimnastica respiratorie și vom lucra la articulațiile membrelor. Vera a trecut printr-un tratament îndelungat, dar a rămas totuși invalidă. Îi era greu să meargă și simțea dureri constante, dar nu s-a dat bătută. După terapie, i s-a prescris un curs de reabilitare. Bună ziua, doctor! Mă bucur foarte mult că am ajuns la dumneavoastră pentru reabilitare. Am avut un accident grav și am suferit multe răni. Vreau să mă recuperez complet și să mă întorc la o viață normală. Bună ziua! Vera, îți mulțumesc că mi-ai încredințat reabilitarea ta. Înțeleg cât de important este pentru tine. Vom lucra împreună pentru a obține cele mai bune rezultate, dar ține minte că procesul de recuperare poate dura ceva timp. Da, sunt pregătită pentru asta. Va trebui să fac exerciții și să urmez recomandările dumneavoastră. Exact. Te așteaptă un curs lung de fizioterapie, gimnastică terapeutică și masaj. De asemenea, vom folosi diferite metode de reabilitare, cum ar fi electrostimularea mușilor și hidroterapia. Este important să fii disciplinată și consecventă în respectarea tuturor indicațiilor. Voi face tot posibilul. Când începem? Putem începe chiar astăzi. La început voi face un examen, voi evalua starea ta,
Apoi vom elabora un plan individual de reabilitare, ținând cont de nevoile și obiectivele tale. Excelent! Să începem! Sunt sigură că cu ajutorul dumneavoastră mă voi putea recupera și mă voi întoarce la o viață activă. A fost greu, dar Vera a reușit. A învățat să trăiască cu noile sale limitări și a găsit puterea de a continua să meargă înainte, în ciuda dificultăților. Puțin cunoscuți din cei care au decis să o sprijine pe fată în momente dificile au fost sincer impresionați de voința ei. Printre ei se afla și o femeie care închiriase un spațiu pentru afacerea ei cu soțul. Salut! Vera, ce mai faci? Am auzit despre ce ți s-a întâmplat. Te rog să primești sincerele mele condoleanțe pentru soțul tău. Voiam să știu cum te simți acum. Bună! Alea, îți mulțumesc că te gândești la mine. Da, a fost greu, dar am reușit. Acum mă simt mult mai bine. E minunat! Mă bucur că ai reușit să depășești toate dificultățile. Admir voința ta. Mulțumesc! Acum sunt pregătită să merg mai departe și să încep un nou capitol în viața mea, să învăț să trăiesc singură. Draga mea Vera, de fapt, te-am sunat nu doar pentru asta. Îmi pare rău că te deranjez cu problemele mele în acest moment, dar aveam un contract de închiriere cu voi. Așa cum înțeleg, nu vei putea continua afacerea singură, iar eu trebuie să închiriez din nou spațiul. Totuși, banii nu cad din cer pentru mine, iar acolo au rămas lucrurile voastre. Voi aduna totul în cutie și ți le voi aduce. Bine! Când pot să le aduc? Alea, înțeleg totul, dar nu știu unde să pun acum aceste lucruri. Eu sunt încă în clinică, în reabilitare. Atunci gândește-te mâine unde le poți aduce și te rog să mă suni când găsești o variantă potrivită. Bine, mă voi gândi și te voi suna, a răspuns Vera în afară de soacra ei, nu-i venea nimic în minte. Rămânea doar să sper că nu va refuza. Lucrurile totuși îi aparțineau, inclusiv fiului ei. Bună ziua, Marina Victorovna! Îmi pare rău că te deranjez. Astăzi m-a sunat o femeie care ne-a închiriat spațiul. Trebuie să-l închirieze din nou altor oameni. Ea cere să ia lucrurile. Și acum nu am unde să le pun. Pot să-ți dau adresa ta, ca alea să-ți aducă lucrurile? Vera, unde să pun acest gunoi? Acestea sunt lucrurile pe care le-am cumpărat eu cu Alexei, așa că, cel puțin, jumătate din ele îi aparțin lui. Poți să le dai cuiva sau să le vinzi. Nu voi avea nicio pretenție. Bine, să le aducă, poate reușesc să le vând cuiva. Marina Victorovna Kiselev, soacra Verei, era o femeie plină de viață și energie. Lucrând ca contabilă într-o mică firmă, iubea viața în toate formele ei. Odată cu moartea lui Alexei, lumea ei s-a prăbușit într-o clipă. Marina Victorovna a plâns neîncetat câteva zile, având ochii roșii și umflati. Refuza să comunice cu cei din jur. Prietenele încercau să o aducă înapoi la realitate și o sprijineau în toate felurile. Marinică! Dar nu trebuie să te distrugi așa. Înțelegem perfect că părinții nu ar trebui să-și îngroape copiii, ci invers. Dar ce putem face, dacă așa este soarta? Înseamnă că așa era scris în destinul lui. Dar acum el se află într-o lume mai bună. O, Sveta, cum să nu mă distrug, când mi-am îngropat singurul fiu? Este carnea și sângele meu. L-am crescut, l-am îngrijit, am suflat praful de pe el, nu am dormit nopțile când era bolnav, iar acum nu mai este. L-am îngropat pe fiul meu în pământul umed. Nu-l voi mai vedea niciodată, nu va veni niciodată la mine, nu mă va îmbrățișa, nu-mi va spune nimic. Femeia plângea cu lacrimi amare. Marina, ce s-a întâmplat? Nu mai poate fi reparat. Dar viața nu se termină. Ai o fiică. Gândește-te la ea. Cum se va descurca fata fără tine, dacă te duci la mormânt? Nici ei nu este ușor. Și tu ești necesară mai mult decât oricând. O, fetițelor, nu mai am puterea să suport această durere. Mă sfâșie din interior, ca și cum m-ar rupe în bucăți. Totul arde ca focul. Trebuie să bei valeriană sau sunătoare. Dacă nu ajută, du-te la neurolog, să-ți prescrie niște antidepresive. Nu poți să te distrugi așa. O vreme părea că Marina Victorovna este pur și simplu distrusă de durere. Totuși, era o femeie puternică și a decis că trebuie să facă față și acestei încercări. După moartea fiului, așa cum se cuvine oricărei mame, femeia a plâns la început, dar natura ei ușoară nu i-a permis să se dedice durerii pentru totdeauna. În plus, Marina Victorovna avea și un tată în vârstă, Vasile Petrovici, imobilizat la pat, precum și o fiică, Olga, studentă la universitate. Cu alte cuvinte, viața nu se termina aici, dar Marina Victorovna nu intenționa să-și dedice restul vieții îngrijirii tatălui ei.
dar nu putea să-i spună asta în față. Tată, am discutat totul cu medicii. Ei au spus că ai nevoie de odihnă și de îngrijire bună. Pot lua concediu de la muncă și să-mi dedic tot timpul ție. Nu, fetiță, asta este exclus. Trebuie să lucrezi. Și apoi, ce fel de îngrijitoare ești? Ai destule probleme de rezolvat. Tată, ce probleme? Oricum, toate gândurile mele sunt doar la tine. Vreau să fiu aproape de tine, să te ajut. Dar ce se va întâmpla cu viața ta personală? Poate că, în sfârșit, vei întâlni o persoană bună, iar tu vei fi aici cu bătrânul. Dar mai este și Olga, trebuie să o ajutăm și pe ea. Tată, dar ce viață personală mai poți avea la 50 de ani? Acum cel mai important este să te faci bine. Fetiță, la 45 de ani viața abia începe. Îți sunt foarte recunoscător pentru grijă, dar nu aș vrea să-ți sacrifici viața pentru mine. Eu ar trebui să am grijă de tine, nu invers. Sunt deja un băiat mare, mă voi descurca. Tată, dar iarăși spui asta. Câteodată îți spun că voi fi fericită să te ajut. Mai ales că medicii spun că recuperarea va fi lungă, așa că nu voi pleca nicăieri. Bine, m-ai convins, dar cu o singură condiție. Vei avea grijă de mine, dar nu uita de tine. Am înțeles. Desigur, Marina Victorovna a mințit. Să aibă grijă de tatăl ei imobilizat la pat era ultimul lucru pe care și-l dorea acum. Dar dacă ar angaja o îngrijitoare profesionistă pentru îngrijire zilnică, probabil că ar putea rămâne fără ultimele ei economii, chiar și cu tendința ei de a economisi excesiv. Și, oricât de mult nu-i plăcea soacrei ei fosta nură, nu avea alte opțiuni. Vera era cea mai potrivită candidată. A încercat să-i explice și Olgăi, care era îngrijorată de starea de sănătate a bunicului. Mamă, am vrut să discut despre bunicul. Este acasă de mai bine de o lună, dar are nevoie de îngrijire specială. Poate ar trebui să ne gândim să angajăm o îngrijitoare profesionistă? M-am gândit la asta, dar mi se pare că este prea scump. Trebuie să găsim o persoană care să fie de acord să aibă grijă de el pentru mai puțini bani. Și cred că Vera ar putea fi acea persoană. Dar ea nu are pregătire medicală și experiență în îngrijirea bolnavilor după un accident vascular cerebral. Bunicul are nevoie de ajutor non-stop, pe care doar un specialist calificat îl poate oferi. Înțeleg punctul tău de vedere, dar pur și simplu nu-mi pot permite să plătesc mai mult. Trebuie să mă gândesc la familia noastră în ansamblu. Dar dacă se întâmplă ceva cu bunicul, nu ne vom ierta niciodată că am decis să economisim. Știu, draga mea, dar nu avem de ales. Să sperăm la ce este mai bun și să credem că bunicul se va face bine în curând. Vera stătea pe patul din salonul ei de spital când soacra ei a venit la ea. Vera, a spus ea, tata este foarte bolnav, nu se mai poate îngriji singur, are nevoie de îngrijire non-stop. Nu-l pot lăsa singur, așa că trebuie să mă mut la el, dar nu pot renunța la muncă, altfel eu și Olga vom rămâne fără mijloace de trai. Așa că am o cerere și o propunere de afaceri pentru tine, nu ai putea să ai grijă de el? Totuși, nu suntem străini, suntem rude. Și nu pot încredința o astfel de chestiune delicată unei persoane străine. Acum, toate aceste îngrijitoare și asistente fac lucruri de-a dreptul teribile, e înfricoșător să te gândești. Uite, la televizor arată la știri, îți stă părul pe cap. Nu le pasă de copii, dar ce pot face cu bătrânii neputincioși? Marina Victorovna, dar știți că eu abia m-am recuperat după accident și acum mă deplasez cu dificultate. Vera, gândește-te singură, unde vei locui acum, cu ce vei mânca și bea, cine te va angaja cu handicapul tău și cu capacitățile tale limitate. Aici, sănătoșii nu pot lucra normal, iar tu crezi că angajatorii stau la rând pentru tine, iar aici ai imediat și adăpost, și masă, și loc de muncă. Vera s-a gândit, desigur, nu avea un loc de muncă, dar era ea însă și invalidă și nu-și imagina cum va face față tuturor acestor lucruri. Dar nu a putut să refuze soacra ei. Bine, sunt de acord. Marina Victorovna, după divorțul care a avut loc cu mulți ani în urmă, s-a concentrat pe creșterea copiilor și pe carieră. Avea relații excelente atât cu fiul, cât și cu fiica, ceea ce nu se putea spune despre nură, iar cu siguranță femeia nu era pregătită să-și sacrifice libertatea pentru a avea grijă de tatăl ei în vârstă. Când a apărut o oportunitate excelentă de a rezolva două probleme deodată, s-a grăbit să o folosească și a propus Verei să-și asume această responsabilitate, promițându-i sprijin financiar. După moartea lui Alexei, Marina Victorovna și-a concentrat toată atenția și dragostea asupra singurei sale fiice, cu care se înțelegea foarte bine și petreceau mult timp împreună, inclusiv făceau călătorii lungi în orașele de vacanță din Rusia și în călătorii în străinătate. Din fericire,
Acum toate grijile legate de tatăl ei bătrân cădeau pe umerii cuiva, iar cele două femei nu mai erau împovărate de nimic. În luna următoare, după ce Marina Victorovna a angajat-o pe Vera să aibă grijă de tată, a decis să discute cu fiica ei despre planurile de viitor. Olga, draga mea, de ce ai un aspect atât de obosit? Trebuie să te odihnești bine. Ce zici de o vacanță la mare? Am planificat totul. Mamă, sunt într-adevăr foarte obosită. Ultima sesiune m-a epuizat complet. Poate că am oboseală cronică? Vreau să dorm tot timpul. Chiar și după somn mă simt nedormită. Olga, despre ce-ți vorbesc? Fața ta nu arată bine. Știi că sănătatea este cea mai importantă. În plus, nu am mai petrecut timp împreună de mult. Imaginează-ți cât de bine va fi să petrecem câteva zile pe plajă, bucurându-ne de soare și mare. Asta sună foarte tentant. Dar mai am de făcut practică. Nu știu dacă voi reuși să termin la timp pentru a avea timp pentru o călătorie. Draga mea, ai nevoie de odihnă. Nu vei putea învăța productiv dacă continui în același ritm. Gândește-te la asta. Putem merge timp de o săptămână, iar înainte de asta vei termina toate sarcinile importante. Bine, mamă, ai dreptate. Chiar am nevoie de odihnă. Să facem asta. Când vrei să plecăm? Excelent! Știam că vei lua decizia corectă. Să plecăm în 2 săptămâni. Timpul acesta va fi suficient pentru a termina practica. În 2 săptămâni? Sună bine. Voi vorbi cu coordonatorul și voi stabili data finalizării. Îți mulțumesc, mamă, pentru înțelegere și grijă. Apreciez foarte mult. Olga, ești singura mea fiică, iar fericirea și bunăstarea ta sunt cele mai importante pentru mine. Voi fi mereu aici să te sprijin, a răspuns Marina Victorovna. Își iubea cu adevărat fiica și o răsfăța, ceea ce nu se putea spune despre nură. Soacra ei o disprețuia sincer și de la început considera că aceasta nu era potrivită pentru Alexei. Marina Victorovna ar fi uitat cu plăcere de existența acestei fete, dar s-a întâmplat că în prezent avea nevoie de serviciile ei. Vera a pășit în noua ei locuință, a lăsat geanta la ușă și s-a sprijinit obosită de perete. Din cameră se auzeau voci, se auzea râs. Sora soțului ei povestea ceva tare, iar mama îi răspundea încet și nesigur. În sfârșit! Ai sosit! Olga a apărut în ușa bucătăriei, purtând o rochie scurtă care descoperea mai mult decât ascundea. Te-am așteptat. Vera a privit-o din colțul ochiului. Bună, Olga! Hai, Vera, știu că nu ai unde să mergi. Stai aici până te acomodezi. Vera a dat din cap. Mulțumesc. A ridicat geanta și a intrat în cameră. Aici aproape nimic nu se schimbase de la ultima ei vizită. Aceleași tapeturi, aceeași dulap, aceeași masă. Numai fotografia soțului dispăruse de pe perete. Iată camera ta, a spus Olga. Acomodează-te. Bine. Vera s-a așezat pe pat și a pus geanta lângă ea. Am nevoie de puțin timp să mă odihnesc. Desigur, a dat din cap Olga. Dacă ai nevoie de ceva, eu și mama suntem în bucătărie. Când a plecat, Vera a închis ochii și a încercat să se liniștească. Nu voia să rămână aici, dar nu avea altă opțiune. Nu mai avea bani, loc de muncă sau locuință. Tot ce avea era o geantă cu lucruri, un laptop vechi și câteva sute de ruble în buzunar. După un timp, soacra a intrat în cameră. Așa, Vera, te poți odihni mai târziu. Eu și Olga avem puțin timp. Trebuie să-ți explic regulile îngrijirii tatălui și ale locuirii aici. Așadar, el poate mânca doar alimente lichide, așa că gătește-i supe și terciuri. Poți să-i dai piureuri de legume și fructe. Dulciurile, prăjite, picante, grase, sărate sunt excluse. Medicamentele le voi aduce o dată pe lună, împreună cu prescripția. Trebuie să îi le dai strict conform recomandărilor medicului. O parte se ia înainte de masă, o parte după. Ai grijă să nu le confunzi. Și, desigur, procedurile de igienă. Pampersurile le voi aduce și eu o dată pe lună, dar trebuie să le economisești, pentru că acum nu sunt ieftine. Așa că descurcă-te cum poți, dar fă în așa fel încât să ajungă. Ai înțeles tot? Se pare că da. Dacă ai întrebări, sună-mă. Dar ține cont că atunci când sunt la muncă, nu voi putea răspunde. Dimineața de vreme, târziu și în weekenduri, pot suna doar în situații de urgență. Sper că este clar. Complet, a răspuns Vera, așa au început zilele gri și monotone ale noii sale vieți. După ce a ieșit din clinica de reabilitare, Vera a început imediat să aibă grijă de tatăl soacrei ei. Nu a fost ușor.
Se trezea mai devreme decât toți, pregătea micul dejun, hrănea bărbatul în vârstă, curăța după el, spăla rufele, apoi se ocupa de treburile ei zilnice, apoi se întorcea din nou la bătrân, îl hrănea din nou, îl ajuta cu procedurile de igienă, iar apoi pregătea cina, îl ajuta pe Vasile Petrovici să se descurce cu ea și se culca. În pauze erau momente de administrare a medicamentelor, dar treptat Vera s-a obișnuit cu acest ritm de viață. A observat că Vasile Petrovici a început să o trateze mai cald, a început să vorbească cu ea, să împărtășească amintirile sale, iar într-o zi i-a spus: Vera, ești o fată atât de bună. Îți mulțumesc pentru tot, draga mea. Aceste cuvinte au emoționat-o atât de mult încât a început să plângă. Vasile Petrovici, eu îți mulțumesc. Tu ai devenit salvarea mea. Dacă nu ai fi fost tu, nu aș fi avut unde să mă duc. Se pare că ne-am salvat reciproc. Se pare că da. Vera era o fată provincială modestă, fără abilități speciale. Nu avea nici educație, nici talente, nici o înfățișare strălucitoare. Și cu soțul ei au reușit să trăiască foarte puțin, iar după accident a rămas doar o colegă. Unde să meargă acum în această stare? Cine o va lua de soție sau la muncă? O invalidă. Și soacra a promis să plătească pentru îngrijire, deși puțin, dar în situația ei era bine și asta. Vera, te avertizez din start că nu trebuie să te aștepți la o plată mare. Vei locui în apartamentul nostru. Poți lua și câteva produse. Așa că te voi plăti cu 500 de ruble pe zi. La sfârșitul lunii, va fi o sumă considerabilă. Dacă nu te vei răsfăța, suma aceasta îți va fi suficientă pentru o lună. Bine, mulțumesc și pentru asta. Nu, dacă ceva nu te mulțumește, spune-mi imediat. Atunci voi căuta o altă persoană. Crede-mă, pentru 15.000 cu drept de ședere în apartament gratuit, aici se va forma o întreagă coadă. Pur și simplu nu mi-ar plăcea să-mi încredințez tatăl unor oameni străini. Și tu nu ești nici tu o străină pentru noi. Probabil că lui Alexei nu i-ar plăcea dacă te-am lăsat pe stradă fără nimic. Mă mulțumește totul. Vă mulțumesc pentru grijă. Ei bine, asta e, altceva nu. Te uiți ca și cum ai avea o alegere bogată de locuri de muncă și peste tot te așteaptă cu brațele deschise. Ei bine, eu am plecat. Trebuie să mai strângem lucruri cu Olga, mergem la mare, așa că în următoarele 2 săptămâni voi fi în afara zonei de acces. Nu mă suna și nu mă distrage cu tot felul de fleacuri. Nu te gândi, ești deja o fată mare, te descurci cumva, învață să te descurci și să te adaptezi. Vera nu avea pe nimeni căruia să-i plângă în umăr. Nimeni nu ar fi ascultat sincer tot ce s-a acumulat în sufletul ei. Tatăl i-a părăsit pe ea și pe mamă, când ea era încă mică. Mama, fără să se gândească prea mult, și-a găsit un nou partener și s-a căsătorit cu el. După aceea, relația dintre fiică și mamă, ca să spunem așa, a devenit rece. Plecarea Verei de acasă a fost o ușurare evidentă pentru toată familia, și nimeni nu a ascuns asta. Acum Vera stătea pe stradă, aproape de casa lui Vasile Petrovici, se uita la soarele apunând și plângea. În suflet era atât de gol și rece, de parcă s-ar fi transformat într-un bloc de gheață. Soțul ei a murit într-un accident teribil. Era un om bun, muncitor, bun. Și de ce s-a urcat la volan în acea zi nefericită? De ce au mers cu mașina lor și nu cu taxiul? Acum totul ar fi fost diferit. Și-a șters lacrimile cu mâneca și a suspinat. Trebuia să se întoarcă. Acolo, în apartament, tatăl soacrei ei zăcea pe pat, care după un accident vascular cerebral putea doar să se uite nemișcat la tavan. Ce să facă mai departe? Vera nu știa. Să se întoarcă în orașul provincial de unde era? Ei bine, cui îi pasă de o invalidă șomeră? Să meargă să lucreze undeva ca femeie de serviciu, da? Probabil că acesta era singurul variant. Deci ce variantă poate fi când ai un bătrân bolnav în grijă? Pe drumul de întoarcere, Vera s-a oprit la vecina ei, mătușa Clava, cu care reușise să se împrietenească. Vera, tu, ține-te, a spus aceasta, îmbrățișând fata, ți-am pregătit ceva. Mulțumesc, mătușa Clava. Vera a luat pachetul și a mulțumit vecinei. Vino pe la mine, dacă ai nevoie, a spus mătușa Clava, și nu te îngrijora, totul se va rezolva. Vera a dat din cap și a plecat mai departe. În pachet erau cereale, paste, pâine, o bucată de carne crudă, o bucată de brânză, făină, ouă și cârnați fierți. Va ajunge pentru o săptămână, iar cu o bună economisire, poate chiar și pentru o săptămână și jumătate, s-a gândit Vera, acasă a pregătit prânzul și l-a hrănit pe Vasile Petrovici cu lingura. Soacra i-a promis că îi va plăti pentru îngrijirea bătrânului. Puțin, dar în situația ei, și asta era bine.
Vera a fost de acord, pentru că nu avea alte variante. Nu-i plăcea deloc să se întoarcă în orașul ei mic, la mamă, la tatăl vitreg și la bunică, într-un apartament mic și strâmt. Când își amintea, de fiecare dată se cutremura. Cu tatăl vitreg nu reușiseră să găsească un limbaj comun, iar fiecare discuție se transforma într-o ceartă. Vera, de ce nu ai spălat vasele? Te-am rugat de asta. Cât poți repeta același lucru? O faci intenționat? Te bați joc de mine? Cu tine nu se poate comunica normal. Pur și simplu nu înțelegi. Oh, am uitat complet. Îmi pare rău, te rog. Am uitat. Dar ți-ai pus capul pe umeri? Și cine va găti cina? O să comandăm din nou pizza? Ei bine, comandă, dacă vrei. Desigur, vom comanda. Nu avem bani, pentru că bunica ta, se pare, este o miliardară subterană. Și de ce ar trebui să mănânc mâncare semi-preparată când în casă sunt 3 femei? Ați făcut o echipă de femei, dar de la voi nu e niciun folos. Doar vorbiți de dimineața până seara. Mă faceți să mă simt prost, iar eu muncesc ca un cal și trebuie să vă hrănesc. Ei bine, tată, totul e în regulă. Dar de ce faci un scandal dintr-o fleacă? Am spus că acum spăl. Pur și simplu am fost ocupată. Am uitat de tot. Am uitat că nu am spălat vasele. Nimic nu e în regulă. Vin obosit de la muncă, iar acasă e haos și nu am ce mânca. Și asta, pentru tine, e în regulă? Poate că ar trebui să spăl vasele și să gătesc pentru voi? Sau asta se întâmplă pentru prima dată? În fiecare zi e ceva. Și aveți scuze pentru tot. Sunt sătul să ascult asta și nu vreau să mai suport. O atitudine atât de lipsită de respect față de mine. Tată, dar destul. Am spus că voi spăla, iar tu nu te poți liniști. De aceea nu ai reușit să-ți găsești un băiat. Cine ar lua o astfel de nevastă? Lazar, iresponsabilă, inutilă. Așa vei sta toată viața pe umerii mei. Cât de obosit sunt de voi, aș vrea să plec undeva în munți sau pe o insulă nelocuită. Dar și acolo veți găsi. Vei începe să te plângi că nu ai cu ce trăi. Oprește-te, nu mă mai jigni. Cum îți este rușine să ne reproșezi cu banii? Poate că ar trebui să calculezi câți bani am mâncat și să-mi dai socoteala? Tu rămâi cu asta. Asta nu e o jignire, ci o pură adevăr. Dacă mama ta te-ar fi crescut corect, ai fi fost altfel. Și nu eu ar fi trebuit să te întrețin, ci tatăl tău, la fel de inutil ca și tine. A făcut un copil și a dispărut, iar un străin ar trebui să-l întrețină. Dar mulțumesc că mi-ai amintit că nu sunt de sânge. Și eu te numesc tată dintr-un motiv. Am deja 18 ani. Sunt adultă. Nu mă mai trata ca pe un copil. Și dacă nu ești tatăl meu, atunci nu poți să mă educi. Ești nimeni pentru mine. Atâta timp cât trăiești sub acoperișul meu și pe banii mei, vei face ceea ce îți spun. Dacă ceva nu îți convine, uite, Dumnezeu, ia-ți bagajul și pleacă. Ai înțeles? Am înțeles. Ei bine, bine. Du-te și pregătește-mi ceva pentru cină, iar apoi spală toate vasele. Iar mâine, apartamentul să strălucească la venirea mea. De fapt, certurile constante cu tatăl vitreg au fost motivul căsătoriei rapide. Și să te înghesui într-un apartament mic, împărțind o cameră cu o bunică în vârstă și pisica ei, nu era cu siguranță visul unei fete. Dacă Vera ar fi avut posibilitatea să trăiască în condiții normale, poate că s-ar fi gândit. Dar așa, de îndată ce Alexei a vorbit despre nuntă și i-a cerut părerea, Vera a fost de acord imediat. Discuția cu rudele a fost scurtă. Mamă, tată, mă mărit. Felicitări, fiica mea. Dar unde veți locui? A întrebat mama îngrijorată. Părinții lui Alexei au 2 apartamente. Unul ne le vor da, ca să nu ne plimbăm prin locuințe închiriate. Și unde ai găsit un astfel de prost? E orb sau bolnav? Oricum, are vreo defect. Dacă a decis să te ia de soție, și încă atât de repede. A început să ironizeze tatăl vitreg. Mulțumesc, desigur, pentru binecuvântare. La nuntă nu veniți. Oricum, nu aveți ce să ne oferiți. Și nu vreau să mă fac de rușine în fața rudelor lui Alexei. Oh, uite-o pe ea. Nu a reușit să se mărite, dar deja se derce de rude. Nu ne prea dorim să mergem la nunta ta. Ce nu am văzut acolo? Hai să-ți mulțumim că ne-ai anunțat vestea bună, că acum avem cu un parazit mai puțin în familie. Nu te mai reținem. Cu aceste cuvinte, tatăl vitreg a împins-o practic pe Vera afară din apartament. Și cel mai supărător, nimeni nu i-a spus nimic. Toți au tăcut și au șters-o din viața lor,
iar acum din nou se afla la o răscruce și trebuia să-și înceapă viața practic de la zero. Dar a face asta într-un oraș provincial uitat va fi mult mai greu, iar aici, în orașul mare, poate că totuși s-ar putea să se descurce. Măcar nu trebuie să plătească chirie, în cele din urmă. În fostul apartament cu soțul ei acum locuia sora lui Olga, așa că nu avea unde să meargă, iar plățile de închiriere erau prea mari pentru ea. Până acum, o ajuta vecina mătușa Clava, dar nu poate să se bazeze mereu pe ajutorul ei. Ar fi timpul să știe și să-și facă datoria. Trebuie să găsesc un loc de muncă, s-a gândit Vera îngrijorată. A deschis laptopul și a început să caute oferte de muncă. Câteva ore mai târziu a găsit ceea ce căuta. Pe internet apăreau oferte de vânzare a produselor făcute manual. Iar Vera a iubit de mică munca manuală, croșetând. Chiar a frecventat un cerc în casa de cultură în anii școlii. La început, putea încerca să facă jucării din haine vechi și vată, iar apoi, din primele vânzări, să înceapă să economisească bani pentru materiale noi. Spre surprinderea ei, primele 3 jucării pe care le-a făcut Vera au fost vândute în termen de o săptămână de la publicarea anunțului. Apelurile au început să vină aproape imediat. Alo, bună ziua! Dumneavoastră vindeți jucării croșetate? Da, eu am publicat anunțul. Excelent! Aș dori să cumpăr un iepuraș roz. Prețul indicat pe site este final? Sau este posibil să negociez? Mi se pare că am indicat un preț acceptabil. Și cât ați dori să-l cumpărați? Ei bine, ați indicat un preț de 1000 de ruble, pot oferi 500. Nu, îmi pare rău, asta e prea puțin. Am nevoie urgent de bani. Mai ales, dacă aveți nevoie urgent de bani, mai bine să vindeți mai ieftin de la început, decât să așteptați mult timp să vândă mai scump. Mulțumesc pentru sfat, mă voi gândi, și dacă e ceva, vă voi suna. Nu aveți nimic împotrivă? Bine, dar nu voi aștepta mult. Voiam să cumpăr iepurașul ca dar pentru nepoțica mea de ziua ei. Dacă nu mă sunați până mâine, voi căuta un alt cadou. Bine, v-am auzit. La revedere, a răspuns Vera și a închis apelul. Primul blin a fost mai puțin reușit. Din fericire, Vera nu s-a înșelat în calcule. A doua zi, din nou a fost sunată, dar de data aceasta cumpărătorul nu a negociat prețul și a cumpărat jucăria la prețul indicat. Același lucru s-a întâmplat și cu cele 2 produse rămase. Din banii obținuți, a cumpărat fire de lână și a croșetat noi jucării și o față de masă din dantelă. Și din nou, creațiile ei au găsit cumpărători în primele zile după publicarea anunțului. Pentru a economisi la anunțuri și a găsi clienți permanenți, după un timp, Vera a decis să-și facă conturi pe rețelele sociale. De asemenea, așa putea vinde creațiile sale online. La o săptămână după, Vera a început să aibă abonați care îi apreciau și repostau fotografiile, iar după încă o săptămână, primii clienți din rândul utilizatorilor de internet au luat legătura cu ea. Bună ziua! Mi-au plăcut foarte mult fotografiile lucrărilor dumneavoastră. Faceți aceste jucării singură sau doar ajutați pe cineva să vândă? Bună ziua! Toate produsele expuse sunt creația și munca mea personală. Niciun intermediar. Dacă aveți întrebări despre material sau alte caracteristici ale produsului, voi răspunde cu plăcere. Jucăriile au un fel de umplutură. Da, există umplutură obișnuită din vată, dar există și umplutură hipoalergenică. De asemenea, poate fi folosită umplutura din hrișcă. Aceasta este o opțiune pentru efectul de masaj, antistres și dezvoltarea motricității fine a mâinilor. În plus, poate fi folosită ca o pernă de încălzire. În funcție de opțiune, umpluturile variază și prețul produselor. Wow! Lucru manual și atât de multe opțiuni prevăzute. Da, mă ocup cu asta de ceva vreme. De aceea am prevăzut dorințele frecvente ale clienților, a răspuns Vera. Afacerea ei de vânzare a produselor handmade, se pare, a început să se stabilizeze. Odată, după o zi plină, Vera a decis să-și ofere o mică pauză. S-a așezat pe o bancă în parc, aproape de casa lui Vasile Petrovici, și a început să observe trecătorii. Deodată, privirea ei s-a oprit asupra unui băiețel mic care stătea lângă ea și se juca cu castane. Era atât de absorbit în joc, încât nici nu a observat cum mama lui s-a îndepărtat. Vera și-a amintit imediat de copilăria ei. Avea o jucărie preferată, un ursuleț de pluș, pe care părinții ei l-au dăruit de ziua ei. Acest ursuleț a devenit pentru Vera un adevărat prieten. Își petreceau împreună tot timpul liber, se jucau diferite jocuri, vorbeau despre tot ce le trecea prin minte și chiar dormeau împreună. Dar într-o zi, când Vera a mers la școală, părinții ei au decis să scape de vechea jucărie. Le-au spus fiicei că Mișa era deja prea mare pentru ea și că era timpul să nu se mai joace cu el.
Vera a fost foarte supărată, a plâns câteva zile la rând. Dar nu mai putea schimba nimic. Părinții erau neclintiți. Au aruncat ursulețul, iar în locul lui i-au cumpărat o nouă păpușă. Dar Vera nu a reușit niciodată să iubească această păpușă la fel de mult ca pe vechiul ei prieten. De atunci, au trecut mulți ani, Vera a crescut, dar încă își amintește de acel ursuleț de pluș și se întristează adesea din cauza lui. Și acum, privind băiețelul care se juca cu castanele, Vera a realizat că vrea să-i facă un cadou. A scos din geantă ultima ei lucrare, o mică jucărie moale în formă de pisică zâmbitoare. Era cea mai frumoasă creație pe care Vera o făcuse vreodată. A așezat cu grijă jucăria lângă băiețel și s-a îndepărtat ușor spre bancă. Când mama băiețelului s-a întors, a văzut că fiul ei se juca fericit cu noul său prieten. Deoarece în apropiere, în afară de Vera, nu era nimeni, femeia s-a apropiat de ea și a întrebat: "Îmi puteți spune, nu cumva ați văzut cine a uitat această jucărie? Fiul meu se joacă cu ea acum, dar, probabil, cineva dintre copii a trecut pe lângă și a lăsat-o?" "Nu, această jucărie nu a fost pierdută de nimeni. Eu am făcut-o și i-am dat-o fiului dumneavoastră." "Mulțumesc. Vanița i-a plăcut foarte mult pisica dumneavoastră. Cât costă jucăria?" "Această pisică nu va găsi niciodată un stăpân mai bun decât fiul dumneavoastră," a zâmbit Vera. "Când l-am văzut jucându-se cu castanele, mi-am amintit de copilăria mea și de ursulețul meu de pluș preferat, de care nu m-am despărțit niciodată, iar eu aveam o jucărie nevândută în geantă. Asta înseamnă că este destin," a spus Vera și s-a îndreptat spre casa lui Vasile Petrovici. Tânăra mamă a privit-o lung, gânditoare. Această întâmplare i-a amintit Verei cât de important este să faci bine altora, căci uneori chiar și un mic cadou poate aduce cuiva o mare bucurie. Astfel, Vera a realizat că este, în principiu, mulțumită de viața ei actuală. Vasile Petrovici nu o deranja. Era foarte interesant să vorbească cu el. Era o persoană citită, cu o mare experiență de viață. "Vasile Petrovici, am auzit că ați călătorit mult. Povestiți-mi despre asta." "Uf, Vera, da. Chiar am iubit să călătoresc. Prima mea călătorie a fost încă în tinerețe, când am plecat într-o călătorie pe mare. Wow! A fost, probabil, de neuitat. Ce țări ați vizitat?" "Da, a fost o aventură incredibilă. Am vizitat multe țări, dar Italia și Franța mi-au rămas cele mai bine în memorie. În Italia am încercat pizza și paste adevărate, iar în Franța m-am bucurat de vin și brânzeturi." "Wow! Dar ce obiective turistice ați vizitat?" "Oh, au fost atât de multe. În Italia am fost la Coloseum și la Vatican. În Franța am urcat pe turnul Eiffel și am plimbat prin Louvre." "Ce minunat! Cu siguranță aveți multe povești pe care le-ați putea împărtăși." "Da, am acumulat cu adevărat multe povești. De exemplu, odată în Italia m-am rătăcit și am ajuns din întâmplare la un festival. Acolo am cunoscut localnicii, care erau foarte prietenoși și ospitalieri. M-au servit cu mâncăruri tradiționale și chiar m-au invitat la ei acasă. A fost o experiență de neuitat. Ei bine, eu nu am fost niciodată în străinătate. Și, în afară de acest oraș, nu am călătorit prea mult. Nu te descuraja, ești tânără, ai tot timpul din lume, totul este înainte. Eu mi-am trăit viața, iar tu ai încă multe de trăit, vei avea ocazia să călătorești în întreaga lume." "Da, dar nu am bani pentru astfel de călătorii și mi-e frică să plec singură undeva." "Nu te teme, a descoperi ceva nou este distractiv. Călătoriile m-au învățat că lumea este plină de oameni și locuri uimitoare și că este important să respectăm și să apreciem fiecare cultură și tradiție." Vera avea impresia că Vasile Petrovici se simțea mult mai bine, dar nu era suficientă îngrijirea obișnuită, așa că în mintea ei a apărut un alt plan. "Vasile Petrovici, am o propunere. Doar, te rog, ascultă-mă până la capăt și nu refuza imediat." "Ei bine, spune, fiica mea, spune." "M-am gândit și am decis că nu-ți va strica un bun specialist în reabilitare. Desigur, va trebui să plătească, dar merită. Am găsit pe internet pe cineva, are doar recenzii bune și nu cere foarte mult. Poate încercăm? Ce părere ai despre asta?" "Vera, dacă mi-ar fi spus cineva asta acum câteva luni, nu aș fi acceptat niciodată. Dar acum, după ce am vorbit cu tine, simt că mă îmbunătățesc." Ce poate fi rău? Trăim o singură dată, să murim cu muzică." "Excelent, doar că a mai rămas o problemă. De unde vom lua bani pentru serviciile specialistului în reabilitare? Venitul meu din vânzarea jucăriilor nu va fi suficient, iar Marina Victorovna cu siguranță nu va cheltui bani pentru asta."
Economisește la tot, chiar și la medicamente și produse, așa că nu va cheltui cu siguranță pe reabilitare. Și nici nu o vom întreba. Cum așa? Vera, deschide dulapul acesta. Acolo, în partea de jos, în cutia de pantofi, se află economiile mele. Am scos bani din cartea de economii înainte de accidentul vascular cerebral. Uită-te, ar trebui să fie suficient. Fata a privit în cutie și a descoperit acolo un teanc considerabil de bancnote de 5.000. Ce bine că soacra ei nu a avut timp să facă ordine aici. În dimineața următoare, Vera a sunat la centrul de reabilitare pentru a comanda servicii de reabilitare la domiciliu. Bună ziua! Pot comanda servicii de reabilitare la domiciliu pentru un bărbat în vârstă care a suferit un accident vascular cerebral? Bună ziua! Fiecărui pacient este necesar un tratament individualizat și elaborarea unui plan complex de reabilitare, care să țină cont de particularitățile stării post-accident vascular cerebral. Ideal ar fi să fie un curs complet de reabilitare în spital, cu diagnosticare prin aparate și proceduri fizice. Dar dacă nu avem posibilitatea să transportăm bunicul pentru tratament în spital, și financiar, cu greu vom putea face față. Pot să-l recomand pe Konovalov Sergei Vladimirovici. Este un specialist bun în reabilitare medicală. Se specializează în restabilirea funcțiilor organismului pacienților după accidente vasculare cerebrale și traume craniocerebrale. Vine la domiciliu. Dacă nu sunt necesare servicii suplimentare, este o opțiune destul de bugetară. Vă mulțumesc foarte mult. Cum pot lua legătura cu el? Vă rog să-mi spuneți adresa, data și ora pentru prima vizită. Vă voi programa, el va veni la dumneavoastră și acolo veți discuta totul cu el. În plus, el trebuie să evalueze mai întâi starea pacientului. Bine, vă mulțumesc. Strada Parcului, numărul 20, apartamentul 53. Vom aștepta mâine la 10 dimineața. Am notat totul. Așteptați vizita specialistului la domiciliu la ora stabilită. Dacă apar schimbări, vă vom contacta. Mulțumesc. Vom aștepta. După aceste cuvinte, Verei i s-a luminat sufletul. Lumea din jur a început să strălucească în culori noi. Vasile Petrovici a devenit foarte apropiat de ea în ultimele 3 luni și ea dorea sincer să se însănătoșească. A doua zi a venit specialistul în reabilitare. El l-a examinat pe Vasile Petrovici, fata. Sincer, vă spun, situația este, desigur, complicată, având în vedere starea avansată. Ar fi trebuit să ne adresăm imediat după externarea din spital. Dar există totuși o șansă de îmbunătățire a stării. Dar pentru asta va trebui să ne ocupăm zilnic. Ca să nu fie prea costisitor pentru voi, vă voi arăta un set de exerciții de bază pe care le puteți face singuri. Prima săptămână voi veni zilnic, apoi de 2 ori pe săptămână, apoi o dată pe săptămână. Cursul intensiv general durează o lună. Apoi vom vedea în funcție de rezultate. Doar că exercițiile trebuie făcute neapărat, chiar și în absența mea, altfel nu are sens să facem totul asta. Mi-ați înțeles? Da, desigur. Vă mulțumesc. Vom urma toate instrucțiunile dumneavoastră, a răspuns Vera după o lună. Lui Vasile Petrovici a fost mult mai bine și a reușit să se transfere pe un scaun cu rotile. Desigur, nu fără ajutorul Verei, dar în schimb, ținea destul de bine partea superioară a corpului. Datorită acestui progres, Vera a început chiar să se plimbe cu el prin parc, aproape de casă. Vasile Petrovici, uite ce frumusețe este în jur. Toate copacii sunt înfloriți, soarele strălucește, păsările cântă. Nu e suficient pentru fericire? Frumusețea, desigur, dar eu nu mai sunt același ca înainte. În trecut, aș fi putut măcar să merg pe aceste alei, iar acum sunt prins în acest scaun de rușine. De ce ești atât de sumbru? Totul se cunoaște prin comparație. Acum o lună nu puteai să te ridici din pat, iar acum stai și chiar ieși afară. Deocamdată, desigur, însoțit de mine, dar e un început. Cu astfel de ritmuri, în curând vei putea merge, trebuie doar să crezi și să nu te dai bătut. Da, știu toate acestea. Vera, dar uneori este atât de greu. Te înțeleg. Dar amintește-ți că voi fi mereu aici pentru a te sprijini. Împreună vom depăși toate dificultățile. Îți mulțumesc. Vera, ești un adevărat prieten. Așa au trecut câțiva ani. Cu fiecare an, subiectul a făcut progrese noi. Părea că viața începea să se îmbunătățească și chiar să bată la ușă, dar în cazul Verei, a fost mai mult o lovitură. Odată, Vera, ca de obicei, a venit să-i ureze lui Vasile Petrovici o dimineață bună, dar la salutul ei nimeni nu a răspuns. Fata a crezut că bătrânul doar dormea profund și nu a auzit-o, dar, atinându-i mâna, a înțeles că el nu se va mai trezi niciodată.
Mâna era tare și înghețată. Era un frig înfiorător, nenatural, o atingere pe care nu o va uita niciodată. Vera nu știa ce să facă, pentru că se confrunta cu o astfel de situație pentru prima dată. Moartea soțului ei nu era ceva la care se gândea, deoarece ea însăși era într-o stare de inconștiență în acel moment. Primul lucru care i-a venit în minte a fost să sune la soacra ei. Până la urmă era fiica lui și trebuia să știe ce trebuie făcut. Marina Victorovna, îmi pare rău pentru deranj. Doamne, Vera, ai ceas? Înțeleg că este doar 6 dimineața, dar este foarte important, altfel nu aș fi sunat. Ce s-ar fi putut întâmpla într-o dimineață de sâmbătă, încât ai decis să mă suni atât de devreme? Vasile Petrovici, se pare că a murit. Se pare? Ce spui? De unde ai luat asta? Am venit la el dis de dimineață și el zăcea, rece și tare. Vera a oftat involuntar, neputând să-și mai țină disperarea în ea. Ai sunat la ambulanță? Nu știam ce să fac și am decis să te sun mai întâi. Și de unde ai dedus că a murit? Ești cumva lucrător medical? Sună imediat la ambulanță. Dacă se întâmplă ceva cu tatăl meu din cauza ta, nu te voi ierta niciodată. Vin imediat. Strigând asta, soacra a închis apelul, iar Vera a început să formeze numărul serviciului de urgență 112, pentru că din cauza emoțiilor nu a reușit să-și amintească decât acesta. Ambulanța a sosit după 20 de minute și a constatat moartea biologică. De ce a murit Vasile Petrovici? Medicul nu a putut explica și a spus că cauza morții va fi stabilită de un patolog. Doamnă, de ce a murit ruda dumneavoastră? Veți afla mai târziu, când veți primi certificatul de deces. El nu era tânăr și a suferit deja un accident vascular cerebral, așa că avea un întreg buchet de boli cronice. Să nu ne mai gândim acum la asta. Din semnele externe, pare a fi un infarct, dar aș putea greși. Unde să obțineți certificatul de deces? Sper că știți, sau trebuie să vă explic? Mulțumesc, știm deja. Din păcate, a trebuit să ne confruntăm cu asta. Ei bine, tot ce am putut face, am făcut deja. Nu mai putem ajuta cu nimic. Corpul va fi la morgă. Cineva dintre voi va trebui să vină cu noi pentru a completa documentele necesare. Desigur, voi merge. Eu sunt fiica lui, iar aceasta este doar o îngrijitoare. Soacra a ridicat disprețuitor din umeri, arătând spre Vera. Nu au trecut nici 40 de zile de la moartea lui Vasile Petrovici când Marina Victorovna a venit și i-a dat Verei vestea șocantă. Veră, draga mea, îți mulțumesc, desigur, că ai avut grijă atât de mult timp de tatăl meu. Nici nu ne-am așteptat că va mai trăi atât de mulți ani. Apartamentul este scos la vânzare. Îți reamintesc că te-am angajat ca îngrijitoare, iar acum că tatăl a murit, nu mai ai ce căuta aici. Strângeți lucrurile și te rog să eliberezi apartamentul până dimineața. Începând cu un ton bâlând, la sfârșitul discursului său, soacra și-a arătat, în sfârșit, adevărata față. Marina Victorovna, de ce faci asta? Unde să mă duc? Nu am pe nimeni în acest oraș. Dă-mi măcar timp până îmi găsesc un loc de muncă. Chiar și chiriașii sunt anunțați din timp despre rezilierea contractului, iar noi totuși am fost rude. Nu sunt obligată să mă implic în problemele tale. Acestea sunt dificultățile tale, nu ale mele. Iar eu trebuie să vând apartamentul. Crezi că trebuie să-l vând împreună cu tine? Cumpărătorii vor începe să vină, să se uite, iar tu vei fi acolo, stricându-le dorințele doar cu prezența ta. Dacă mai spui ceva prostesc, nu te vei putea ascunde de rușine, îmi vei strica totul, ca de obicei. Dar unde să mă duc? Ești soacra mea. Am avut grijă de tatăl tău. Ai cerut să fac asta ca o rudă. Și acum nu mai sunt necesară și pot fi dat afară. Ce mai? Mama Teresa s-a găsit. Te-am plătit pentru asta. Și nu am cerut chirie pentru locuință. Nu ești nimeni pentru mine. Alexei a murit de mult. Și odată cu moartea lui a fost îngropat și căsnicea ta. Așa că pentru mine ești o femeie străină de pe stradă. Du-te acolo. Mă dai afară pe stradă? A întrebat Vera în lacrimi. Nu am spus asta. Poți să te întorci la părinți. Ai trăit cu ei înainte de căsătorie. Va fi o fericită reunire a familiei. Da, foarte fericită, a murmurat Vera confuză. Era șocată de lipsa de respect față de memoria celui decedat și de faptul că va trebui să plece în curând. A investit 5 ani din viața ei îngrijind tatăl soacrei. Nu a fost ușor, dar Vera se simțea necesară și utilă. Când bătrânul a murit, ea a fost devastată, dar soacra Verei părea că nu împărtășește durerea ei. În schimb, a început pregătirile active pentru vânzarea apartamentului în care locuise recent tatăl ei și i-a ordonat Verei să-și strângă lucrurile,
deoarece nu mai era necesar acolo. Vera a fost șocată de acest comportament. A investit atât de mult timp și efort în îngrijirea bătrânului, iar acum era pur și simplu dată afară, aruncată ca un obiect inutil. Dar nu avea timp să se plângă, așa că a început să-și strângă puținele lucruri. Răsfoind hârtiile în căutarea documentelor sale, a descoperit brusc un document ciudat. Ținându-le în mâini, Vera a realizat că este testamentul lui Vasile Petrovici, din care a înțeles că bătrânul lăsase apartamentul său în moștenire nu soacrei, ci nepoțelului său, adică soțului decedat al Verei. Conținutul ultimei formulări Vera nu l-a înțeles. În cazul morții sale, înaintea mea, sau a neacceptării moștenirii, apartamentul meu îl las moștenitorului său de primă ordine, soției și copiilor, iar fiica mea, Marina Victorovna Chiseleva, o dezmoștenesc. Vera a recitit din nou documentele. Era confuză. Soțul ei a murit acum mai bine de 5 ani. Se pregătea să se întoarcă la părinți pentru a începe o nouă viață. Sau să revină la vechea ei viață, așa ar fi mai corect. Și acum a dat peste testamentul bunicului lui Alexei, care, se pare, lăsase apartamentul său soțului ei decedat. Dar soțul nu mai era de mult. Vera stătea în gânduri adânci. Ce să facă? Soacra nu a spus niciodată că tatăl ei nu o plăcea. Este interesant de ce a acționat astfel. Oricum ar fi, acum Vera avea o speranță iluzorie că are o alegere. Totuși, pentru a se asigura, trebuia să meargă la un avocat sau la un notar. Și-a strâns lucrurile, s-a cazat într-un hostel din apropiere și s-a dus imediat la biroul notarului menționat în testament. Bună ziua! Cu ce vă putem ajuta? Bună ziua! Am în posesie un testament al bunicului soțului meu decedat. A fost întocmit de dumneavoastră, cred, și aș dori să știu ce înseamnă o frază pe care nu am putut să o înțeleg. Acolo scrie, uite, uite. În cazul morții sale înaintea mea sau a neacceptării moștenirii, apartamentul meu îl las moștenitorului său de primă ordine, soției și copiilor, iar fiica mea, Marina Victorovna Chiseleva, o dezmoștenesc. Da, așa este scris, a răspuns notarul, întinzându-se neglijent în scaunul rotativ. Și ce înseamnă asta? Asta înseamnă că, dacă Alexei Genadievici Chiseleva moare înainte de Vasile Petrovici Chiseleva, moștenitorii săi vor fi soția și copiii lui Alexei Chiseleva. Asta se întâmplă extrem de rar, dar totuși se mai întâmplă. Și tu, de fapt, cine ești pentru Vasile Petrovici și cum ai ajuns să ai testamentul lui? Eu sunt soția lui Alexei Chiseleva, dar el a murit și el, acum mai bine de 5 ani. Acum o lună a murit Vasile Petrovici. Astăzi am răsfoit documentele din apartamentul lui și am găsit acest testament, de aceea am venit la dumneavoastră. Și copii ai cu Alexei sau el are copii? Nu, am fost căsătoriți mai puțin de un an, nu am avut timp să avem copii. Și alte femei nu au avut copii, se pare, a adăugat Vera cu oarecare îndoială. Ei bine, atunci tu ești singura moștenitoare, având în vedere esența acestui testament. Plănuiești să accepți moștenirea? Cum se face asta? A întrebat Vera șocată. Trebuie să depui o cerere pentru acceptarea moștenirii sau pentru eliberarea certificatului de drept de moștenire la notarul de la locul deschiderii moștenirii, la ultimul loc de reședință al defunctului, în termen de 6 luni de la moartea acestuia, a răspuns notarul cu veselie. Înainte de asta, trebuie să verifici dacă nu a fost deschis un dosar de moștenire de alți moștenitori. Ai pașapoarte, certificatul de deces al soțului și al bunicului său cu tine? Da, le-am adus cu mine. M-am gândit că poate îmi vor fi utile. Excelent! Acum vom verifica în baza de date a notarului. Iată, nimeni dintre ceilalți moștenitori nu a deschis un dosar de moștenire, așa că poți depune cererea. Iată un model de completat și un formular. Vera a ieșit de la notar plină de speranță pentru un viitor luminos. Acum nu va mai trebui să se plimbe prin hosteluri și să caute un loc de muncă pentru a putea închiria un colț al ei. Desigur, înțelegea că soacra nu se va da bătută fără luptă, dar nu se aștepta ca o furtună adevărată să se dezvăluie. Nu mai văzuse niciodată soacra ei așa. Vera, de ce nu mi-ai spus nimic? Ai căutat fără permisiune în apartamentul meu, ai găsit un document care nu are nimic de a face cu tine și ai alergat imediat la notar să depui cererea? Ce drept ai avut să faci ceva pe la spatele meu? Striga soacra. Marina Victorovna, tu m-ai dat afară pe stradă, iar acum aștepți de la mine o atitudine bună față de tine? Ai niște standarde duble. Testamentul mă privește foarte mult. Notarul mi-a explicat totul. Deoarece Alexei a murit înainte de Vasile Petrovici, acum eu sunt moștenitoarea. Adică acest apartament, din care m-ai dat afară, de fapt, ar trebui să devină al meu după eliberarea certificatului de drept de moștenire.
Știai foarte bine că intenționez să vând acest apartament, pentru că eu și Olga avem nevoie de bani, iar acum ai decis să-l iei și să ne lași pe noi cu mâinile goale. Nu vei reuși. Nu te gândi că ești cea mai deșteaptă aici. Vom găsi o soluție pentru tine. Soacra deja țipa, stropind cu salivă în toate direcțiile. Dar acest apartament a aparținut tatălui tău, el avea tot dreptul să dispună de el cum dorea. Și ți-a spus separat că te dezmoștenește. Asta înseamnă că avea motivele sale. Tu știi cel mai bine ce ai făcut. De l-a scos Vasile Petrovici din lista moștenitorilor. Cum îndrăznești? Apartamentul acesta ar fi trebuit să fie al meu. Eu sunt fiica lui, iar tu ești doar o nură, și încă una fostă. Nu a fost nimic între noi. Ne-am certat și ne-am împăcat. Tu i-ai întors mintea, în timp ce aveai grijă de el. Escroacă, șarlatană. Dar nu-ți face griji, te voi aduce în fața justiției. Crezi că ai câștigat? Nici vorbă. Marina Victorovna, înțeleg că pentru tine este o lovitură, dar nu pot face nimic. Tatăl tău a luat această decizie și nu pot să o schimb. Nu poți. Poți renunța la acest apartament în favoarea mea. Nu pot face asta. Ar fi nedrept față de tatăl tău. El a vrut ca apartamentul să ajungă la nepoțel, iar în cazul morții lui, la mine. Și respect ultima lui dorință. Crede-mă, voi face tot ce pot pentru ca dorința lui să fie îndeplinită. Mai ales având în vedere comportamentul tău inacceptabil față de mine și față de propriul tău tată. Cum îndrăznești? Tu, nepoată! Nu te voi ierta niciodată pentru ceea ce ai făcut. Crezi că voi lăsa asta așa și îți voi permite să te comporti ca și cum ai fi stăpână aici? Nu mă cunoști deloc, draga mea. Ne vom întâlni în instanță. A șoptit Marina. Acolo se va decide cine are dreptate și cine greșește. Până atunci, nu vei pune piciorul în acest apartament. Caută-ți avocați, pentru că nu îți vor ajunge banii pentru cei buni. Eu nu voi ezita să cheltuiesc pentru asistență juridică, chiar dacă va trebui să vând o a doua apartament. Cum dorești. Am vrut să rezolv totul pe cale amiabilă, dar dacă insiști, atunci vom merge în instanță. Dar te avertizez din timp, ca să nu ai dezamăgiri mai târziu. Notarul mi-a explicat deja totul. Testamentul este complet legal, așa că nu vei putea să-l contesti. Nu există motive pentru asta. Asta vom vedea. Ar fi uimitor dacă notarul care a întocmit acest testament ar recunoaște că a făcut-o ilegal. Sunt sigură că și el este implicat. Nu-i nimic. În instanță vom clarifica asta. Fiecare va prinde ceea ce merită. Fă ce vrei. Dumnezeu să fie judecătorul tău. Uite-o pe ea. S-a gândit la Dumnezeu. O adevărată sfântă, Dumnezeule. Deja mă aștept să-i apară o aură deasupra capului. Au crescut deja aripile? Râdeți, Marina Victorovna, râdeți. Cel care râde ultimul râde mai bine. Așa cum a promis, soacra nu a întârziat să trimită citația în instanță. A început să conteste testamentul, susținând că tatăl ei nu era în toate mințile când l-a întocmit sau că nu a semnat documentul, iar cineva i-a falsificat semnătura. A început un lung proces judiciar care a durat câteva luni. În cadrul acestui proces au fost chemați martori și specialiști pentru a determina starea psihică a defunctului în momentul întocmirii testamentului. Au fost numite mai multe expertize, inclusiv psihologice și grafologice. Onorată instanță, această femeie scroacă s-a strecurat în încrederea tatălui meu în timp ce avea grijă de el. I-a spus ceva despre mine și cumva l-a determinat să întocmească un testament în favoarea ei sau pur și simplu i-a falsificat semnătura, intrând în complot cu notarul. Marina a vorbit ca și cum ar fi citit dintr-un text, privindu-le pe judecător cu ochi sinceri și plini de durere. Reclamant, aveți o sentință definitivă împotriva părâtului, din care ar trebui să reiasă clar că tatăl a comis infracțiunea pe care o indicați? A întrebat judecătorul, strâmbând din buze. Nu, onorată instanță, dar știu că ea este o escroacă. A făcut tot felul de lucruri pe la spatele meu. Uite, a găsit testamentul și a alergat în secret la notar, fără să arate nimănui, deși știa că eu intenționam să vând acest apartament. Dacă nu aveți astfel de dovezi, nu puteți afirma cu certitudine că lucrurile au stat așa cum spuneți. Înțelegeți că acuzați acum oamenii de comiterea unei infracțiuni? Instanța a dispus expertizele necesare în acest caz, care au fost solicitate de părți. După analiza dovezilor existente în dosar, se va lua o decizie, despre care veți fi informat când instanța va pronunța verdictul. Este clar pentru dumneavoastră, reclamant? Da, onorată instanță. Marina Victorovna nu a ezitat să cheltuie bani pe avocați, care au început imediat să se agite și să demonstreze că își justifică fiecare leu cheltuit pe ei. Marina Victorovna,
Nu vă faceți grisi. Am solicitat numirea expertizelor judiciare. Instanța a aprobat toate cererile. Dacă totul a fost așa cum spuneți, atunci considerați că am câștigat deja cazul. În orice caz, una dintre expertize va da roade și va permite anularea documentului pe baza uneia dintre motive. Nu poate fi așa încât niciuna dintre expertize să nu aducă un rezultat pozitiv. Ei bine, dacă tot ce ne-ați spus este adevărat, atunci credeți-mă, instanța va avea suficiente motive pentru a declara testamentul nul. Ați spus totul fără a ascunde nimic și nu ați oferit dezinformare. Desigur. De ce să vă mint? Nu știu de ce oamenii mint în general, dar, credeți-mă, mulți dintre clienții mei au omis ceva, au embelit sau au mințit deschis, iar apoi s-a întors împotriva lor. De ce? Pentru că la avocat trebuie să te comporți ca la spovedanie. Nu minți preoții, pentru că este un păcat, dar consider că poți minți un avocat. Dar, desigur, ai comparat, acestea sunt lucruri complet diferite, doar ți se pare așa. De fapt, te minți doar pe tine. Și Dumnezeu, dacă există cu adevărat, și justiția, ei văd minciuna, nu o poți ascunde, mai devreme sau mai târziu va ieși la iveală, pentru că adevărul obiectiv este unul singur, indiferent cât de mult ai încerca să-l distorsionezi. Și ce înseamnă asta? Asta înseamnă că, dacă mi-ai mințit descriind starea fizică și psihică a tatălui tău înainte de moarte și în momentul întocmirii testamentului, precum și în legătură cu intențiile sale de a dispune de bunurile sale, expertiza va arăta asta. Rezultatul va fi exact opusul dorit, adică nu în favoarea ta. Acum este clar. Deci vrei să spui că nu vei putea face nimic în această situație? Nu, pentru că expertiza este deja în curs. Întrebările au fost adresate experților. Totul s-a făcut pe baza cuvintelor tale. Și dacă cuvintele tale sunt minciuni, atunci munca mea a fost în zadar. Și pentru ce te-am angajat atunci? Pentru a contesta testamentul, dacă există motive legale pentru asta. Tu ai afirmat că motivele există. Te-am crezut, ți-am explicat cu răbdare avocatul. Și dacă m-ai mințit, atunci vina pentru rezultatul negativ al eforturilor mele va fi pe umerii tăi. Deci, cumva, m-ai mințit și tu. Mi-ai garantat un rezultat pozitiv. Nu, în primul rând, nu am garantat un rezultat pozitiv, pentru că garanțiile sunt pentru șefii care le oferă, nu pentru serviciile juridice. În al doilea rând, rezultatul obținut depinde direct de completitudinea și veridicitatea datelor pe care mi le ofer clienții. În al treilea rând, nu ți-am promis niciodată că voi comite o infracțiune pentru a obține rezultatul dorit. Se pare că m-am înșelat grav. Va trebui să caut un alt avocat. Am nevoie de o persoană fără principii, care să se dedice maxim muncii sale. Dar, în ciuda tuturor eforturilor soacrei și a avocaților ei schimbați de mai multe ori, instanța a decis în favoarea Verei. Niciuna dintre cele trei instanțe nu a stat de partea Marinei Victorovna, care era supărată pe toată lumea. Decizia instanței a intrat în vigoare, iar Vera a devenit proprietara legală și unică a apartamentului său, aproape în centrul orașului. După un astfel de eșec, Marina Victorovna și Olga au întrerupt orice comunicare cu fosta lor noră, pe care continuau să o considere o trădătoare și o escroacă, în ciuda concluziilor instanței. De acum înainte nu vreau să te mai știu. Dacă ne vezi pe mine și pe Olga pe stradă, ocolește-ne pe ocolite. Mi-e chiar rușine să merg pe aceeași stradă cu tine, a declarat Marina Victorovna după pronunțarea deciziei instanței. Ce șarpe! L-am îmbrățișat la piept, a adăugat Olga. Ne-am făcut milă de ea, i-am dat pâine, adăpost, iar ea ne-a răsplătit așa. Cum poți pri oamenii în ochi după asta? Nu credeam, Vera, că ești așa. Bine că Alexei nu a văzut această rușine. El se răsucește în sicriu, probabil, iar tu te numești Nora. Ceva vorbeai despre legăturile de rudenie. Cum îți este rușine să te ascunzi în spatele numelui lui Alexei? Dar tocmai lui i-a lăsat bunicul apartamentul, și doar pentru că Alexei a murit înainte ca Vasile Petrovici să moară, apartamentul a ajuns la mine. Nu ați înțeles asta. La fel ca și voi, nu știam nimic despre acest testament și l-am găsit întâmplător, când căutam documentele mele. Ei bine, desigur, așa că te-am crezut. Poți să spui astfel de povești judecătorului și avocaților, dar noi te știm, ca pe o carte deschisă. Nu trebuie să ne spui povești, păstrează-le pentru alții. Fiecare, se pare, are propria sa adevăr. Nu pot ajunge la voi. Vera a răspuns cu tristețe în voce și a părăsit sala de judecată. Vera s-a mutat în apartamentul lui Vasile Petrovici și a început să-l amenajeze treptat. Dar banii pentru renovare îi lipseau cu desăvârșire, iar acum trebuia să plătească singură facturile. În plus, a apărut un nou membru al familiei,
pisoiul Filimon, pe care l-a găsit pe stradă într-o seară ploioasă. Gândindu-se din nou la problema financiară, Vera răsfoia rețelele sociale, când a dat peste un cont de femeie care promova o metodă de a obține un venit bun, luând un credit ipotecar. Din conținutul videoclipului, Vera a înțeles că este o opțiune bună, dacă ai unde locui și se potrivește unui buget modest. Proprietatea achiziționată trebuie închiriată imediat și cu banii obținuți să plătească datoria la credit. Nu se putea acuza de risipă, dar totuși aveau loc îndoieli. Totul părea prea simplu. Asta înseamnă că, în mod cert, trebuia să existe un fel de capcană. Vera a suspinat, a lăsat laptopul deoparte și s-a uitat la pisoi, care dormea în fața televizorului. Ah, Filimon, ce bine ar fi să încercăm și noi, s-a gândit ea, atunci am trăit bine și nu ne-am mai îngrijora. Afară se întuneca, în apartament era liniște, doar din bucătărie se auzea zumzetul frigiderului. Deodată, liniștea a fost întreruptă de sunetul unui mesaj pe telefon. Era o postare nouă în grupul Afaceri pentru femei. Vera era abonată de mult timp la acest grup, dar niciodată nu participase la discuții. Pur și simplu citea poveștile de succes ale altor femei și se imagina în locul lor. Dar astăzi mesajul era special. Acolo o altă femeie povestea cum câștigă bani folosind creditul ipotecar. Esența metodei consta în următoarele. Trebuie să iei un credit ipotecar pentru achiziționarea unei locuințe, pe care să o închiriezi imediat. Banii obținuți din chirie merg la plata creditului. Când creditul va fi complet plătit, poți lua un alt credit ipotecar și să repeți procesul. Vera s-a gândit, nu avea un loc de muncă stabil. Totuși, acest subiect o captiva și nu-i dădea pace. În cele din urmă, Vera a decis să meargă la agenții imobiliari și să afle din prima sursă dacă se pot câștiga bani în acest mod sau nu. La biroul agenției imobiliare, Cheia a fost întâmpinată de o fată prietenoasă. Salut! Cu ce pot să te ajut? Bună ziua! Am venit la dumneavoastră pentru o consultație. Recent am văzut videoclipuri în care femeile povestesc cum câștigă din ipotecă. Ele cumpără locuințe cu un credit ipotecar și imediat le închiriază, iar plățile de chirie sunt folosite pentru a plăti datoria pentru apartament. Este acest sistem real sau sunt doar povești pentru a atrage atenția? Un astfel de algoritm de câștiguri există cu adevărat, dar are câteva nuanțe. Băncile aprobă împrumuturile ipotecare nu oricui se adresează cu o cerere corespunzătoare. Aici cerințele pentru potențialii împrumutați sunt mult mai stricte decât în cazul creditelor de consum obișnuite. Totuși, sumele sunt mari, iar termenul de returnare nu este mic. Asta înseamnă că, dacă nu am un loc de muncă stabil, nu voi putea obține un astfel de credit? Dacă nu aveți un venit oficial stabil, suficient pentru a plăti lunar împrumutul, atunci nu. Dar pensia de invaliditate este considerată venit? Este, dar faptul că aveți o invaliditate este mai degrabă un factor agravant, deoarece indică lipsa unei capacități de muncă complete. Acesta este un risc suplimentar pentru bancă, iar fără asigurare de viață și sănătate a împrumutatului pe întreaga perioadă a împrumutului nu se poate evita, ceea ce, la rândul său, va crește suma plăților lunare. Ce păcat! Eu speram că voi putea câștiga în acest mod. Ascultați! Dacă sunteți interesată de tranzacții imobiliare și doriți să câștigați din ele, putem să vă oferim un loc de muncă pe baza unui contract civil. Veți primi un comision bun din fiecare tranzacție. Ce părere aveți despre această ofertă? Oh, nu știu, este oarecum neașteptat. Dar ați spus că nu aveți o sursă constantă de venit. Ce pierdeți dacă încercați să vă ocupați de asta? Aveți dreptate, probabil că nimic. Sunt de acord. Când pot începe să lucrez? Excelent! Astăzi se apropie sfârșitul zilei de lucru, așa că să începeți mâine. Voi pregăti un contract pentru dumneavoastră. Aveți pașaportul cu dumneavoastră? Da. Îl port mereu cu mine, a răspuns Vera, încurajată de noile perspective. A decis să riște și nu a greșit. A doua zi a fost sunată și invitată la un interviu, pe care Vera l-a trecut cu succes. După aceea, noua agentă imobiliară Vera Chiseleva a început să-și îndeplinească atribuțiile de serviciu. În fiecare zi, Vera se trezea de vreme, se pregătea și mergea la muncă. Se întorcea acasă deja târziu seara. Mătușa Clava o întreba adesea de ce lucrează atât de mult. Dar Vera doar se ferea. Trebuia să câștige bani pentru a-și îndeplini visul, să cumpere o a doua locuință și să înceapă să o închirieze. Vera, stai până târziu la muncă. Pisica ta te așteaptă. Am auzit de multe ori cum miaună plângând. Mătușa Clava, dar cum să câștig pentru mâncarea pisicii? Pensia mea este mică.
Nu îmi ajunge nici pentru a plăti toate utilitățile. Și trebuie să trăiesc cumva. Știți și dumneavoastră cât de mari sunt prețurile acum. Mergeți la magazin. De fiecare dată mă mir de unde iau astfel de prețuri. Îți umpli coșul cu foarte puțin, dar când ajungi la casă, se dovedește că ai adunat câteva mii. E deja incomod să plătești și parcă am luat totul la reduceri, dar totuși suma este mare. Un singur hrană pentru pisici costă atât de mult. Da, draga mea, prețurile sunt într-adevăr groaznice. Și eu economisesc la tot pentru a mă încadra în buget, dar nu poți lucra până la epuizare. Sănătatea este una singură, iar ceaiul nu mai este din fier. Nu degeaba ți-au dat invaliditate. Oh, mătușă Clava, aș lucra cu plăcere dacă pensia mea ar fi suficientă pentru a mi satisface toate nevoile. Dar, din păcate, nu este așa. Așa că trebuie să mă învârt ca o veveriță în roată. Au trecut câteva luni, Vera a economisit suficienți bani pentru a plăti avansul și a cumpăra o mică garsonieră prin ipotecă. Acum avea propriul apartament, chiar dacă mic, dar era al ei. Locuința primită prin moștenire nu a reușit să o recunoască ca fiind a sa. În gând, continua să o numească apartamentul lui Vasile Petrovici. După procesul judiciar a rămas un gust neplăcut, care s-a transformat ulterior într-o greutate greu de purtat în suflet. Chiar și după ce a început să primească venituri pasive din închirierea locuinței moștenite, Vera a continuat să lucreze la agenția imobiliară. Îi plăcea munca, echipa era bună. Uneori se întâlnea cu colegii chiar și după muncă, pentru a bea o cafea sau pur și simplu pentru a povesti. Vera s-a mutat în apartamentul recent cumpărat. Era suficient pentru ea o mică garsonieră, iar un apartament cu 2 camere putea fi închiriat de familii, care ar fi fost mult mai confortabile într-un apartament cu 2 camere complet echipat. Mătușa Clava era cea mai îngrijorată în legătură cu mutarea ei, obișnuită să o vadă pe Vera periodic. Vera, draga mea, unde te duci? De ce pleci? Ți-am pus plăcinte. Așa se întâmplă mereu. Gătești, te străduiești, iar ele pleacă. Mătușă Clava, dar ce să fac? V-am spus că mă mut. Ați uitat? Am uitat. Vera, iartă-mă pe mine, cea bătrână. Dar unde te muți? Mi-am cumpărat un apartament mai aproape de muncă, mătușă Clava. Așa este mai convenabil. Iar pe acesta îl voi închiria. Oh, este un loc nou, oameni noi. Nu ți este frică? Nu, mătușă Clava, de ce să-mi fie frică? Dar cum, Vera, nu cunoști pe nimeni acolo. Aici deja toți sunt ai tăi. Dar dacă te vor jigni? Dar dacă îți fură ceva? Mătușă Clava, de ce spuneți așa? Totul va fi bine. Ar trebui să credeți puțin în oameni. Dar eu nu doar mă uit la seriale, ci și la știri. Și știi, nu este o mare diferență. Ce arată acolo, ce arată aici? Dar dacă mă rogi să cred în oameni, bine, Vera, voi crede în tine. Dar vino și vizitează-mă din când în când. Bine, nu mă uita pe mine, cea bătrână. Mi-e dor de tine. Aici nu am pe cine să vorbesc, în afară de tine. Numai bârfitori în jur, iar pentru a vorbi din suflet, doar cu tine reușesc. Desigur, mătușă Clava, voi veni cu siguranță, a promis Vera și nu a mințit. O dată pe lună, ea mergea la vechiul apartament pentru a verifica starea locuinței, a lua citirile contoarelor, iar pe drumul de întoarcere se oprea întotdeauna să o viziteze pe mătușa Clava, care o ajuta mereu, în ciuda faptului că trăia doar din pensie. Se întâlneau mult cu bătrânica, iar aceasta o răsfăța mereu cu prăjituri de casă. Mătușa Clava, de fapt, a înlocuit-o pe mama și bunica ei, care nici măcar nu se interesau de soarta fiicei și nepoatei lor. Odată, când Vera s-a întors acasă după o schimbare, a descoperit pe prag un buchet de flori. A fost foarte surprinsă, deoarece nu primise niciodată flori înainte. Doar că de mult părea că, într-o viață anterioară, soțul ei îi aducea flori de sărbători, când era în viață. Vera a luat cu grijă buchetul în mâini, l-a inspectat. Pe cartonaș era scris pentru cea mai frumoasă fată. Nu era semnătură. Vera a zâmbit. Cineva a decis să-i facă o plăcere. A pus florile într-o vază și a mers să pregătească cina. De atunci, buchetele au început să apară regulat pe pragul apartamentului ei. Vera zâmbea mereu când le găsea. Nu știa cine le trimite, dar era recunoscătoare acelei persoane. Odată, întorcându-se de la muncă, Vera a descoperit pe prag o cutie mare. A deschis-o cu grijă și a găsit înăuntru un pisoi. Micul ghemotoc blănos s-a ghemuit pe o cârpă veche. Inima fetei s-a strâns, cât a stat sărăcuțul animal aici, până l-a descoperit. Bietul meu pui,
Hai la mine, te voi răsfăța cu ceva bun. Vera a strâns pisoiul la piept și acesta a început să miorlăie recunoscător. Miorlăi atât de tare. Înseamnă că te vom numi Muri, vei deveni prietenul lui Filimon, iar el va înceta să miaune plângând seara, când nu sunt acasă. Fata a înțeles imediat că nu va putea să se despartă de noul ei prieten cu 4 picioare. Muri s-a mutat la Vera și în fiecare seară aștepta cu nerăbdare întoarcerea ei de la muncă, împreună cu Filimon. În curând, pisoiul care părea neatractiv s-a transformat într-un motan elegant, pe care nu l-ai fi bănuit de o origine nobilă. Anume Muri și Filimon îi îmbunătățeau viața solitară Verei și îi răspundeau la grijile cu o dragoste sinceră din inimile lor mici. Pisicile erau cei mai recunoscători ascultători, iar Vera le împărtășea adesea sufletul ei. Ah, Muri și Filă, suntem singuri pe această lume. Nu avem pe nimeni în acest oraș. Tu și eu, și noi doi. Vera le mângâia pe ceafă, iar ele începeau din obișnuință să-și întindă capetele pentru a fi mângâiate. Astfel de mângâieri înainte de culcare erau deja un ritual tradițional, fără de care Muri și Filimon refuzau să meargă la somn. Așa au trecut zilele monotone ale Verei, dar într-o zi, după o zi de muncă foarte grea, a decis să intre într-o cafenea pentru a bea o ceașcă de cafea cu un desert. În timp ce stătea la coadă, a auzit o voce cunoscută. Vera, ești tu? Fata s-a întors și l-a văzut în fața ei pe un bărbat. Era înalt, cu părul închis la culoare și cu ochi albaștri. Vera l-a recunoscut. Era Andrei, prietenul soțului ei decedat. Da, eu sunt. Și tu ești Andrei, nu-i așa? Credeam că nu mă vei mai recunoaște. Atât de mulți ani au trecut. Da, într-adevăr, nu ne-am mai văzut de mult. Ce mai faci? Totul bine, mulțumesc. Dar tu, ce mai faci? Unde locuiești acum? Eu sunt bine. Lucrez la o agenție imobiliară. Locuiesc aici aproape, într-o mică garsonieră. Am luat-o prin ipotecă. Mă bucur că ești bine. Știi, mi-a fost foarte dor de tine și de Alexei. Eram prieteni foarte apropiați. Da, și eu mi-este dor de el. Din păcate, timpul nu vindecă astfel de răni. Îmi pare rău că te-am făcut să-ți amintești din nou. Pur și simplu am vrut să te văd și să mă asigur că ești bine. Mulțumesc, Andrei. Îmi face plăcere că îți pasă de mine. După moartea lui Alexei, nu am mai comunicat cu nimeni dintre prietenii lui. Ești primul care s-a gândit la mine. Ei bine, nu trebuie să mulțumești. Este cel mai puțin pe care l-am putut face pentru cel mai bun prieten al meu. Îmi pare rău, vorbim doar despre mine. Spune-mi, cum îți merge? Ce mai faci la muncă? Știi, eu sunt și eu singur acum. După plecarea soției, nu am reușit să încep relații noi. Te înțeleg. La fel și eu nu pot să-l uit pe Alexei, deși a trecut mult timp. Da, și eu te înțeleg. Dar, știi, viața continuă și trebuie să mergem mai departe. Ai dreptate. Dar în seriile singuratice, când singurul tău companion este doar o pisică, dintr-un motiv oarecare, pare altfel. Ce părere ai despre a ne întâlni din nou? Dacă îmi permiți, aș putea aduce puțin diversitate și aș putea înlocui din când în când pisica ta. Mă voi gândi la propunerea ta, a zâmbit Vera. Ei bine, hai să ne schimbăm măcar numerele de telefon. Dacă devine plictisitor sau ai nevoie de ajutor, sună-mă, nu te sfi. De ce nu? Iată vizitca mea. Sună-mă și eu îți voi salva numărul. Bine, trebuie să plec, căci Muri mă așteaptă. Nu se culcă până nu vin acasă. M-a făcut fericit să te văd. Vera s-a simțit din nou o femeie atrăgătoare pentru prima dată după mult timp. Nimeni nu o mai privea așa de mult timp. La muncă, era complet absorbită de rutina de lucru, iar pentru viața personală nu mai avea deloc timp. Nici nu avea o dorință specială. După câteva luni, învățând esența muncii la agenția imobiliară, Vera a descoperit un adevărat talent și, cel mai important, o mare dorință de a lucra în acest mod. Nu avea experiență în domeniul imobiliar, dar învăța repede și era foarte perseverentă. În 2 luni, a învățat toate subtilitățile profesiei, clienții ei erau mulțumiți de munca Verei, iar ea câștiga comisioane bune. Acum Vera nu doar că își putea permite să cumpere încă un apartament prin ipotecă, dar și-a asigurat o viață destul de decentă. Munca de agent imobiliar a devenit pentru ea o adevărată vocație. Colegii din branșă erau foarte surprinși de ascensiunea rapidă în carieră și succesul Verei. Unii nu își ascundeau admirația, alții invidiau și în secret vorbeau de rău despre ea, suspectând-o de relații apropiate cu șefii. Salut, Ecaterina, ce mai faci? De ce ești atât de tristă? Nimic,
Doar m-am certat cu Vera. Ce s-a întâmplat? A devenit atât de arogantă. Eram prietene înainte, iar acum pur și simplu nu o recunosc. Aproape că nu vorbește cu noi, se uită de sus, se simte clar mai bine decât noi. Da, șefii o evidențiază clar. Toate tranzacțiile ei se finalizează rapid. Clienții parcă vin singuri la ea. Clar că nu s-a întâmplat fără vreo manevră. Sunt de acord. Am auzit că doarme cu șeful nostru. Clar că o ajută. Și are mereu haine noi. Ai văzut ce ceasuri are? Ce iPhone? Clar că nu trăiește doar din veniturile de agent imobiliar pentru a trăi atât de bine. Exact, eu lucrez aici de 3 ani și nu am nimic. Nici bani, nici relații, nici măcar nu pot să-mi cumpăr o mașină. Da, cu un singur salariu nu poți să te răsfeți. Ea a cumpărat câte apartamente, sigur are 5. Ei bine, îți spun că ea anuată în bani, iar noi ne zbatem de la salariu și ne învârtim ca veverițele în roată, iar altora li se dă totul pe tavă cu margine de aur. Și nu știu ce a găsit șeful nostru la ea. Nu voi înțelege niciodată acești bărbați. Femeile normale nu le plac toate acestea, le atrage ceva exotic. În ciuda bârfei nefondate, Vera Chiseleva a continuat să înainteze și, în câțiva ani, a devenit o stea în ascensiune a biroului său. Apoi a plecat la concurenți mai de succes. În 2 ani, Vera a avansat pe scara profesională până la manager senior. Era respectată de conducere, iar clienții erau mulțumiți de munca ei. Dar Vera a dorit întotdeauna mai mult. Visa să devină cea mai bună în domeniul ei și să câștige cu adevărat bani buni. Odată, i s-a oferit un loc de muncă la compania concurentă Premium Imobiliare. Cea mai dificilă parte a fost discuția cu vechiul director. Vera, am aflat că pleci de la noi. Este adevărat? Pământul e plin de zvonuri. Da, așa este. Am decis să trec la o altă agenție. Pot să știu motivul plecării tale? Întotdeauna ne-am străduit să creăm condiții confortabile de muncă, iar pentru mine este important să știu ce putem îmbunătăți. Motivul plecării mele este diferența de plată. La altă agenție mi-au oferit condiții mai bune. Te înțeleg. Apreciem munca ta și am dorit să te păstrăm în echipa noastră, dar, din păcate, nu putem oferi un salariu atât de mare ca și concurenții noștri. Mulțumesc pentru înțelegere. Mi-a făcut plăcere să lucrez la agenția dumneavoastră și sunt recunoscătoare pentru experiența pe care am dobândit-o aici. Îți doresc succes la noul loc de muncă. Premium Imobiliare era una dintre cele mai de succes agenții din oraș, cunoscută pentru standardele sale înalte de servicii pentru clienți și comisioanele mari pentru angajații săi. Vera știa că aceasta era o oportunitate pe care nu o putea rata. După multe gânduri, a acceptat oferta și a trecut la Premium Imobiliare. A fost o decizie riscantă, dar Vera credea în forțele ei și știa că se va descurca. A fost primită călduros în noua companie. Bună, Vera, mă bucur să te întâlnesc în agenția noastră. Cum îți pare aici? Mulțumesc. Totul este bine. Sper că te vei adapta rapid la noua muncă. Dacă ai întrebări, nu ezita să te adresezi mie sau șefului tău direct. Mulțumesc. Voi face așa. Dar primele zile la noul loc nu au fost ușoare. Vera s-a confruntat cu reguli și proceduri mai complexe, colegi noi și clienți pretențioși. Dar datorită experienței și profesionalismului său, s-a adaptat rapid și a început să obțină rezultate excelente. După câteva luni, Vera a devenit unul dintre cei mai de succes agenți imobiliari de la Premium Imobiliare. Clienții ei erau mulțumiți de munca ei, iar noii colegi o respectau pentru profesionalismul și hărnicea ei. Vera a dovedit că este capabilă să obțină succesul în orice situație și a continuat să crească și să se dezvolte în noua sa companie. Conducerea a remarcat realizările Verei. Vera, aș dori să te felicit pentru finalizarea cu succes a vânzării unui apartament de lux. Ai arătat un profesionalism ridicat și abilitatea de a găsi un limbaj comun cu clienții. Sunt foarte mulțumit de munca ta și sunt sigur că vei continua să ne încânți cu realizările tale. Mulțumesc pentru munca ta asiduă. Îți mulțumesc foarte mult pentru cuvintele calde și pentru sprijin. Voi depune și mai mult efort pentru a justifica încrederea ta și a atinge noi succese în compania noastră. Și în timp ce Vera cucerea noi înălțimi, soacra ei se mușca de nervi, deoarece nu putea să se împace cu pierderea apartamentului. Îi părea mereu că a ratat ceva și că, dacă nu ar fi făcut o greșeală, totul ar fi putut fi diferit. Cu fiecare zi, femeia se irita tot mai mult de faptul că acum altcineva stăpânește apartamentul ei și nu va putea dispune de locuința pe care o consideră a sa. Când tatăl ei a murit, Marina Victorovna nici nu s-a gândit că o va lăsa fără moștenire.
Dar când a aflat că apartamentul va ajunge în cele din urmă la fostă noră, iar avocații lăudați nu au putut face nimic în acest sens, a fost extrem de indignată. Nu am muncit toată viața și nu am suportat ieșirile tatălui, ca o fetiță să-mi fure moștenirea de sub nas și să trăiască bine în apartamentul meu, a declarat ea. Trebuie să fac ceva. Nu voi lăsa așa. Mamă, nici eu nu sunt încântată de decizia bunicului, dar instanța a decis că totul este legal, a răspuns Olga. Ce altceva putem face? Toate căile legale le-am încercat deja, dar nu putem angaja un asasin. Trebuie să angajăm alți avocați. Să ne adresăm unei emisiuni TV, să cerem ajutorul unei organizații publice. Cineva trebuie să ne ajute să restabilim justiția. Dacă instanța a stat de partea Verei, mă tem că aici nu se mai poate face nimic. În această lume nu trebuie să cauți justiția, și tu știi foarte bine asta. De ce răspândești aceste stări de descurajare? Speranța moare ultima. Va fi și pe strada noastră o sărbătoare, vei vedea. Iar eu cred că este soartă, un caz fatal, și aici nu se mai poate face nimic. În reflexiile sale, Olga nu era departe de adevăr. Soarta a decis din nou totul pentru ele, iar femeile s-au întâlnit din nou întâmplător. Vera stătea în biroul ei, ocupându-se cu munca obișnuită, când a auzit o voce cunoscută în recepție. A recunoscut-o imediat, în ciuda anilor care au trecut. Era Olga, sora soțului ei decedat. Ultima dată s-au văzut la pronunțarea deciziei judecătorești, iar atunci Olga era foarte supărată pe cumnata ei. Acum părea destul de veselă, discutând ceva cu secretara. Vera și-a amintit de asemenea cum Olga a încercat să o convingă să vândă apartamentul și să împartă banii. Dar Vera a refuzat, deoarece acest apartament era singurul lucru care îi rămăsese ca amintire de la Vasile Petrovici, iar cu banii obținuți din vânzare nu ar fi putut să-și cumpere o nouă locuință. Acum Olga venise aici pentru a încheia un contract de cotă. Înseamnă că a decis să-și cumpere o locuință. Ce bine! Vera s-a ridicat de la birou și a ieșit în recepție. Văzând-o, Olga s-a rușinat. Bună, Vera, a spus ea. Nu știam că lucrezi aici. Da, ce coincidență, a răspuns Vera. Cu ce problemă ai venit? Olga a explicat că vrea să încheie un contract de cotă. Vera a zâmbit și a invitat-o în biroul ei. Acolo i-a spus Olgăi că dezvoltatorul ales de ea se află în pragul falimentului. Olga a ascultat cu atenție, dar părea că nu o crede. De unde ai această informație? A întrebat ea. Poate că pur și simplu nu vrei să închei o afacere profitabilă și mă descurajezi intenționat? Nu ne-am despărțit în cele mai bune circumstanțe. Am aflat asta de la un bun prieten de-al meu, care lucrează la bancă și care a acordat credit acestui dezvoltator, a răspuns Vera. El a spus că construcția este înghețată, iar dezvoltatorul se ascunde de creditorii. Poți să nu mă crezi, este dreptul tău. Dar datoria mea este să te avertizez. Avertizat înseamnă că ești înarmat, iar acum decizi singură, ești deja o fată mare. Olga s-a gândit, fața ei a devenit serioasă. Mulțumesc că m-ai avertizat. În cele din urmă, a spus ea. Mă voi gândi dacă să închei contractul. Desigur, gândește-te, a fost de acord Vera. Am vrut doar să ajut. Olga a plecat, iar Vera s-a întors la munca ei. Speră că Olga va lua decizia corectă și nu va risca banii ei. Vera era o femeie inteligentă și observatoare. A știut întotdeauna să vadă ceea ce este ascuns de ochii majorității oamenilor. De aceea, a simțit imediat că noul dezvoltator, care oferea apartamente la prețuri prea atractive, îi stârnea îndoieli. A împărtășit temerile sale cu un coleg, dar acesta a râs de suspiciunile ei. Dar Vera nu s-a oprit aici. A început să adune informații despre dezvoltator și a aflat că acesta fusese implicat în mai multe scandaluri legate de neîndeplinirea obligațiilor față de investitori. Atunci, Chiseleva a decis să-și avertizeze cunoscuții, pentru a nu deveni victime ale acestui escroc. După câteva luni, a izbucnit un scandal incredibil. Dezvoltatorul a dat faliment, investitorii au rămas fără nimic, iar după câteva zile, în biroul Verei au apărut vizitatori. Erau Marina Victorovna și Olga. Vera, bună ziua! Am vrut să-ți mulțumim că ai descurajat-o pe Olga să încheie un contract cu acest dezvoltator escroc. Bună, Marina Victorovna! Eu doar te-am avertizat despre riscurile posibile. Aceasta este munca mea. După ce ne-am certat din cauza apartamentului, ai fi putut să nu faci asta, mai ales că Olga a mers la un alt agent imobiliar. Îți suntem foarte recunoscători. O prietenă de-a mea a cumpărat recent un apartament de la un escroc similar, iar ea deja de mai bine de un an se judecă cu el, iar noi, se pare, am evitat această soartă datorită ție.
Ei bine, nu este nevoie de recunoștință. Eu doar am împărtășit informația cu tine, mai ales că nu suntem străini, avem un trecut comun. Vera, iartă-ne, te rog, pentru că am acționat atât de urât cu tine. Fie ca apartamentul acela să fie blestemat, din cauza câtorva metri pătrați nu ne-am vorbit timp de atâția ani. Olga, cine e bătrân? Își va aminti de el. Ce a fost? A fost. Să considerăm că nu a fost nimic, a răspuns Vera, fostei cumnate, fiindcă era fericită să restabilească relațiile cu ele în memoria soțului decedat. Ascultă, Olga, cu ce te ocupi acum? Unde lucrezi? Până acum am lucrat într-un singur loc după facultate, dar acolo au fost reduceri de personal și m-au dat afară. Acum caut un loc unde să mă angajez. Ce părere ai despre a deveni asistenta mea? Tocmai avem o expansiune a personalului, iar ajutorul nu mi-ar strica. Eu deja nu fac față cu volumul acesta. Serios? Da, destul de. Dar eu nu mă pricep deloc la imobiliare. Vezi, aproape am devenit victima escrocilor. Când am intrat în acest domeniu, eram exact în aceeași situație. Totul vine cu experiența. Tu, fată, ești isteață. Cred că te vei adapta repede. Ei bine, ești gata să încerci? Dacă ai nevoie, eu te voi ajuta mereu. Da, de ce nu? Îți mulțumesc mult. Atunci vino mâine dimineață. Îți începe stagiul, îți spun din start. În compania noastră sunt reguli stricte privind codul vestimentar și eticheta corporativă. Lasă-mi numărul tău de telefon, unde ai Messenger sau e-mail. Îți voi trimite o broșură cu instrucțiuni pentru începători. Până mâine dimineață trebuie să te familiarizezi cu ea și, pe cât posibil, să respecti recomandările de acolo. În timpul stagiului, vei avea doar amenzii condiționate pentru încălcarea regimului de muncă, astfel încât să te poți adapta. După finalizarea părții teoretice și practice, pentru încălcarea disciplinei și regimului de muncă se vor aplica amenzii, așa că fii atentă și respectă regulile. Totul este clar. Se pare că da. Iată numărul meu de telefon, la care este legat mesagerul. A doua zi, Olga a fost la agenția imobiliară mai devreme decât toată lumea. Când a venit Vera, noua ei asistentă o aștepta deja lângă birou. Oh, văd că cineva nu mai poate de nerăbdare să înceapă munca. Lăudabil. Mă bucur că ai acceptat oferta mea. Sper că îți va plăcea să lucrezi la noi. Te-ai familiarizat cu regulile? Bună, Vera, și eu sunt foarte fericită să fiu aici. Cred că, în ciuda regulilor stricte, aceasta este cea mai bună ofertă pe care am primit-o în ultima vreme. M-am familiarizat cu regulile. Este destul de complicat, desigur, dar nu imposibil. Sper că nu va trebui să mă faci de rușine. Ei bine, astăzi este prima ta zi de muncă. Va fi o zi de familiarizare. Vom face un scurt tur al profesiei. Am deja câteva întrebări despre muncă. Desigur, întreabă tot ce vrei să știi. Ce intră în atribuțiile unui agent imobiliar și ale asistentului său? Atribuțiile agentului imobiliar includ căutarea și selecția de proprietăți pentru clienți, organizarea vizionărilor și prezentărilor, negocierea cu vânzătorii și cumpărătorii, încheierea contractelor de vânzare-cumpărare, precum și însoțirea tranzacțiilor până la finalizare. Asistentul îndeplinește sarcinile agentului imobiliar cu care este asociat. În principal, munca ta va fi legată de detaliile execuției efective, inclusiv monitorizarea pieței imobiliare, pregătirea documentației și așa mai departe. Ce abilități sunt necesare pentru a avea succes în muncă? Tu, din câte înțeleg, ești deja profesionistă. Nu vreau să te dezamăgesc. Toți am fost cândva începători. Profesioniștii nu se nasc, ci devin. Pentru a avea succes în muncă, este necesar să ai abilități bune de comunicare, capacitatea de a găsi un limbaj comun cu diferite persoane, să fii organizat și responsabil. De asemenea, este important să cunoști piața imobiliară și să poți analiza tendințele acesteia. Cum se formează recompensa? Am auzit de la cunoscuți că dacă nu sunt tranzacții, nu se plătește nimic. Aici este la fel? Plata pentru agenții imobiliari experimentați depinde de numărul de tranzacții încheiate sau de procentul din valoarea proprietății vândute. În cazul începătorilor, în primele 6 luni, este prevăzut un salariu fix plus bonusuri pentru îndeplinirea planului de vânzări. Deoarece vei fi asistenta mea, plata ta va fi întotdeauna fixă, deoarece încheierea tranzacțiilor nu depinde direct de tine. Uf, mă temeam că voi lucra gratuit o vreme. Pot să-ți spun că ai avut noroc cu angajatorul. Când am început cariera mea de agent imobiliar, lucrând la agenția Cheia, plata mea era doar comision pentru tranzacțiile încheiate cu succes. Acolo nu erau indulgențe pentru începători,
iar posibilitatea de a lucra mai întâi cu un asistent nu mi-a fost oferită. Wow, probabil că nu aș fi putut. Ce alte avantaje mai sunt la muncă aici? Aici este un program de lucru flexibil. Ai posibilitatea de a-ți planifica singur ziua de muncă, un venit ridicat în cazul unei munci de succes și un contact constant cu oameni interesanți. În plus, există un program corporativ loial care permite obținerea unui pachet social, diverse bonusuri, dezvoltare profesională și personală. Cred că deja îmi place aici, a zâmbit Olga. Da, acum totul este în mâinile tale. Cu cât vei munci mai mult, cu atât vei avea mai multe beneficii. Așa că foștii dușmani s-au împăcat și au început să lucreze împreună, ajutând oamenii să evite escrocii și să aleagă dezvoltatori de încredere. Deja după 6 luni, Olga a devenit un specialist destul de experimentat și ar fi putut deveni un agent imobiliar cu drepturi depline, ieșind din statutul de asistentă. Dar încă nu se hotărâse să facă acest pas, deoarece Vera îi oferise un loc de muncă tocmai ca asistentă. Trecerea la următorul nivel ar fi părut o completă nerecunoștință din partea ei, așa că Olga a așteptat momentul potrivit. Dar planurile fetei au fost din nou întrerupte de întâmplare. S-a întâlnit cu un tânăr, Sergei Grigorev. Și ceea ce părea la început o aventură trecătoare i-a dat atât de multă bătaie de cap, încât Olga considera deja că locul ei de muncă ca asistentă era un dar al sorții. Nu trebuia să se frământe cu găsirea de noi clienți, să se îngrijoreze pentru soarta tranzacțiilor, iar astfel îi rămânea timp pentru a-și construi viața personală. Odată, plimbându-se prin parc, Sergei s-a oprit și a privit semnificativ la însoțitoarea sa, Olga. M-am gândit mult la asta și am decis că vreau să-mi petrec restul vieții cu tine. Căsătorește-te cu mine. Eu? Nu știu ce să spun, este atât de neașteptat. Înțeleg, este un pas serios, dar sunt sigur că putem trece prin toate împreună. Sergei, nu știu, totul s-a întâmplat atât de repede, am nevoie de puțin timp pentru a mă gândi la toate. Desigur, am planificat să mă căsătoresc cândva, dar nu m-am gândit că va veni atât de curând. Cu câteva luni în urmă nu aveam nici măcar un iubit, iar acum căsătoria se prohilează în fața mea. Este o anumită obligație, un nou stil de viață, iar dacă nu putem trăi împreună, poate obiceiurile, gusturile și alte detalii de zi cu zi nu se vor potrivi? Vom începe să ne certăm din cauza fiecărui fleac și, în cele din urmă, ne vom despărți, la fel de repede cum ne-am căsătorit? Desigur, înțeleg, nu te grăbi cu răspunsul. Poate, pentru început, să încercăm să trăim împreună? Astfel, ne vom cunoaște mai bine. Îmi pare rău, dar nu sunt pregătită pentru asta acum. Te rog, nu mă presa acum. Voi reflecta și îți voi da răspunsul meu. Ce spui? Nu m-am gândit să te presez. Doar am propus. M-am temut că vei refuza să te căsătorești cu mine și am spus primul lucru care mi-a venit în minte. Va fi doar așa cum dorești. Gândește-te cât ai nevoie. Îți mulțumesc pentru înțelegere. Apreciez asta, a răspuns Olga, care, în momentul propunerii lui Sergei, părea prea priită. Dar părerea ei s-a schimbat repede după o discuție cu mama. Mamă, Sergei mi-a făcut o propunere. Olga, este grozav, te felicit. Dar nu este cu ce să mă felicit. Cum adică? El ți-a propus să te căsătorești cu el, fără nicio presiune și circumstanțe forțate, și asta după doar câteva luni de comunicare, iar asta valorează mult. Asta e problema, că s-a întâmplat prea repede. Mi se pare că nu sunt pregătită pentru un astfel de pas. Fetiță, ascultă-mă. Sergei este un om bun. Te iubește și este gata să aibă grijă de tine, fără să refuze o astfel de șansă. Dar, mamă, nu sunt sigură că sunt pregătită pentru căsătorie, dacă nu ne potrivim. Nimeni nu știe dacă el este potrivit pentru căsătorie sau nu, până nu încearcă. Căsătoria este un pas mare, dar este și o experiență minunată. Nu rata ocazia de a fi fericită. Mai ales că ceasurile tale biologice ticăie. Cu anii nu devii mai tânără și, mai târziu, când vei fi pregătită pentru căsătorie, s-ar putea să nu mai găsești pretendenți pentru mâna și inima ta. Și să naști un copil la o vârstă mai înaintată este mult mai complicat. După 30 de ani, o femeie este considerată vârstnică la naștere, iar după 35 de ani organismul ei începe să îmbătrânească, iar riscul de complicații este mare. Îți mulțumesc, mamă, tu, ca întotdeauna, dramatizezi totul, dar promit că mă voi gândi la asta, a răspuns Olga de fapt. Cuvintele mamei i-au rămas în suflet, iar deja după o săptămână a acceptat propunerea lui Sergei. Sergei, trebuie să discutăm despre ceva. Olga, am înțeles deja că nu ești pregătită pentru un astfel de pas și m-am împăcat cu asta. Hai să lăsăm totul așa cum este. Nu, totul este exact invers.
Am reflectat bine la propunerea ta și am decis să o accept. Ce ai spus? Te-am auzit bine. Ești de acord? Da. Sunt de acord. Dumnezeule, sunt cel mai fericit bărbat din lume. Nu mai speram la o minune, dar aceasta s-a întâmplat. Asta înseamnă că putem stabili data nunții și începe pregătirile. Credeam că ai pregătit deja totul, iar tu nu ai pregătit nimic. Ei bine, atunci despre ce nuntă poate fi vorba? Dar eu nu știam dacă te vei căsători sau nu. Cum pot stabili data nunții și să fac ceva fără acordul tău? Și încă spui că mă iubești. Ai fi putut să-ți dai seama că voi accepta și să te pregătești. Îmi pare rău, nu m-am gândit la asta. Ești un prost. Glumesc. Și tu ai căzut în plasă ca un copil. Ei bine, ai glume. Te-ai supărat? Ei bine, iartă-mă, iartă-mă, iartă-mă. Promit că mă voi comporta decent de acum înainte. Acum nu știu dacă merită să iau o fată atât de încăpățânată de soție. Simt că nu te voi putea controla. M-am gândit că a fi singur nu este atât de rău, cum se cântă. Dacă aș fi sultan, aș fi singur. Aha, așa deci. Deci nu vrei să mă iei de soție? Da, îți voi spune. Chiar nu știu ce voi face, dar cu siguranță voi găsi o idee. Mânia și ura ard în mine. Calmează-te, draga, doar am glumit, iar tu ai crezut că doar tu poți glumi? Serghei, râzând, a tras-o pe Olga aproape de el și a sărutat-o. Când a anunțat despre logodna ei, Vera a fost sincer fericită pentru ea, dar înțelegea că Olga se îngrijorează unde va locui după nuntă. Deoarece apartamentul în care locuia mama ei a trebuit să fie vândut pentru a-i plăti lui Olga studiile la facultate, iar acum ele împreună cu Marina Victorovna se înghesuiau într-un apartament cu o cameră, unde cândva a locuit Alexei cu tânăra sa soție. Serghei nu avea nici el locuință, închiria o cameră de la cunoscuți. Dar tinerii nu se descurajau și sperau că le vor aproba un credit ipotecar pentru achiziționarea unui apartament. Odată, Olga și-a împărtășit îngrijorările cu Vera. Salut, Olga, ce mai faci? Ești cam posomorâtă în ultima vreme. Ești bine? Salut, Vera, totul este bine. Doar că sunt puțin îngrijorată. De ce? Ce s-a întâmplat? Dar știi că eu și Serghei ne vom căsători în curând, iar noi nu avem locuința noastră. Mă îngrijorez. Unde vom locui după nuntă? Nu te îngrijora, Olga, sunt sigură că veți găsi o soluție pentru această problemă. Puteți începe să căutați un apartament de închiriat sau să luați în considerare opțiunea de a cumpăra o locuință proprie. Până la urmă, lucrăm în agenția imobiliară. Vom găsi o opțiune potrivită pentru voi. Da, ai dreptate, dar totuși sunt puțin nervoasă. Cât timp am locuit singură, mi-a fost suficient salariul meu. În plus, mama m-a ajutat. Dar dacă trăiesc în familie și trebuie să plătesc chiria, cheltuielile de întreținere, să cumpăr produse, detergenți și alte lucruri, cât de mulți bani sunt necesari? Și acolo poate fi nevoie de reparații, amenajarea locuinței, achiziționarea de mobilă, electrocasnice. Mă tem că veniturile noastre comune nu vor fi suficiente pentru toate acestea. Te înțeleg, Olga, este normal să te simți îngrijorată înainte de un pas atât de important. Principalul lucru este să nu panichezi și să acționezi rațional. O soluție se va găsi întotdeauna, chiar și din cele mai dificile situații. Îți mulțumesc pentru sprijin. Vei veni la nunta noastră? Cu siguranță voi veni. Nu accept scuze. Ești ca o soră pentru mine. Dumnezeu mi-a luat fratele, dar mi-a dat o soră, și încă una atât de bună. Și îi sunt recunoscătoare pentru asta, pentru că, chiar dacă ia cu o mână, cu cealaltă cu siguranță dă ceva înapoi. Nunta lui Serghei și Olga a avut loc în cercul familiei. Tinerii au decis să nu cheltuie pe o sărbătoare grandioasă, pentru a avea suficiente fonduri pentru avansul la ipotecă. Văzând-o pe Olga în rochia albă de mireasă, Vera și-a amintit cum, cândva, la fel de elegantă și plină de speranțe pentru un viitor luminos, stătea lângă logodnicul ei. Din amintirile calde i-au dat lacrimile, cât de mult a trecut de atunci. Atât de mult, încât acum părea un vis sau pur și simplu o scenă dintr-un film. Vera a așteptat până când toți rudele și apropiații au felicitat tinerii căsătoriți, iar cadoul ei l-a păstrat pentru final. A gândit mult ce să le ofere tinerilor, iar soluția a venit în cele din urmă de la sine. Dragi mei, Olga și Serghei, mă alătur tuturor urărilor și cuvintelor calde care au fost deja adresate vouă. Din partea mea vreau să adaug un singur lucru. Astăzi este cea mai fericită zi din viața voastră și sunt fericită să fiu martor. Fie ca viața voastră de familie să fie la fel de strălucitoare, veselă și de neuitat ca și sărbătoarea de astăzi. Vă doresc dragoste,
Înțelegere reciprocă și respect reciproc. Acceptați din partea mea acest cadou, care cu siguranță nu va fi de prisos în viața voastră comună. Cu aceste cuvinte, Vera i-a întins lui Olga cheile apartamentului, de la același apartament moștenit de la Vasile Petrovic. Vera, ce este asta? A întrebat Olga, surprinsă. Acestea sunt cheile, a răspuns Vera zâmbind. Văd că sunt cheile, dar de la ce? De la apartamentul care a aparținut cândva lui Chiseleva Vasile Petrovic. Vera, ne dăruiești apartamentul tău? A lăcrimat Olga, dar este un cadou foarte scump. Olga, fericirea nu stă în bani și nu în apartamente, dar dacă apartamentul poate aduce cuiva un beneficiu, atunci toți vor fi fericiți, iar eu mai mult decât toți. Vera, îți mulțumim enorm din partea noii noastre familii. Ne gândeam că va trebui să facem un credit ipotecar. Ne îngrijoram dacă ne vor aproba creditul sau nu. Dar acum, se pare, banii pe care i-am economisit pentru avans îi putem folosi pentru reparații? Serghei a fost atât de sincer recunoscător Verei, încât ea a început să se simtă inconfortabil. Chiar și Marina Victorovna, care până acum observase evoluția relațiilor apropiate dintre fiica ei și fosta cumnată cu o evidentă dezaprobată, acum era șocată de un astfel de cadou generos. De asemenea, ca și Olga, a fost foarte recunoscătoare Verei pentru acest dar, deoarece acum fiica ei avea propriul apartament, unde putea începe o nouă viață alături de soțul ei. Vera, nu ne-am putut imagina că vei face un astfel de cadou. Te-ai luptat atât de mult pentru acest apartament, iar acum așa ușor îl dăruiești lui Olga, s-a îndoit fosta soacră. Marina Victorovna, este timpul să închidem această pagină din viața noastră. Am lăsat de mult în urmă acea situație. Iar cel mai bun mod de a uita totul complet va fi să returnezi apartamentul proprietarilor să-i inițiali. Dar este foarte scump, a dat din ochi Marina. În acest timp, prețul locuințelor a crescut. Unele lucruri sunt neprețuite, acum știu asta cu siguranță. Nu totul în această viață poate fi evaluat și măsurat. În plus, acest apartament este ultimul obstacol între noi. Nu ați acceptat niciodată că mi-a revenit mie, iar tatăl vostru nu a iertat asta. Acum pur și simplu am restabilit justiția. Vera, cât de mult m-am înșelat în tine, iar tu ai fost mai bună decât noi toți la un loc. Iartă-mă pentru tot răul pe care ți l-am făcut, a lăcrimat soacra. Te-am iertat de mult, acum trebuie să vă iertați și voi înșivă. Mulți invitați erau nedumeriți cum a fost posibil să se facă un astfel de gest, când prețul pe piața imobiliară crește constant. Dar Vera nu se îngrijora de costul cadoului, dimpotrivă, era mai fericită decât toți. Căci acum era un agent imobiliar de succes și își putea permite achiziționarea de proprietăți în condiții favorabile. Și acum, după atâția ani, Vera știa cu siguranță că în viață cel mai important lucru este dragostea și sprijinul celor dragi, nu bunurile materiale. Invitații au fost atât de impresionați de gestul Verei, încât au început să-l discute deschis. Lumină, îți poți imagina asta? Pur și simplu nu pot crede. A dăruit un întreg apartament, deși ea nu este nici măcar o rudă. Cati, de ce nu este rudă? Am auzit că ea este fosta cumnată a Marinei Victorovna. Glumești? Deloc. De ce fosta? Nu ai auzit? Alexei, fiul cel mare al Chiselevei, a murit într-un accident cu mașina acum câțiva ani, iar Vera a fost soția lui, așa că, deși nu au divorțat, totuși este considerată fosta. Căsătoria se desface automat după moarte. Nu pot să cred. Și eu nu știam despre asta. Credeam că Marina Victorovna are doar un copil. Olga nu vorbește prea mult despre asta. A fost foarte afectată după moartea fratelui și acum aproape nu spune nimic nimănui. Dar chiar dacă ea este o rudă, totuși, a dărui un apartament așa, chiar și la nuntă, mi se pare prea extravagant. Este ea atât de bogată? Ei bine, depinde de ce măsuri folosești. Dacă o persoană are în proprietate 5 sau mai multe apartamente pe care le închiriază și primește un venit bun din ele, cum ai numi-o? Nimic. Și de unde are ea atâția bani pentru a cumpăra atât de multe apartamente? Este o femeie de afaceri sau o amantă a unui oligarhaș? Asta nu știu nici eu. Lucrează în agenția imobiliară. Se pare că are un statut bun acolo. Se pare că este manager sau ceva de genul acesta. Dar este puțin probabil ca un manager al unei agenții imobiliare să câștige atât de mult încât să-i ajungă pentru achiziționarea mai multor apartamente. Asta înseamnă că se ocupă cu afaceri dubioase. Ai auzit că există agenți imobiliari ilegali. Lucrează cu bătrânele, oameni singuri și marginali, se infiltrează în încrederea lor, le îmbată, iar apoi le pun să semneze un contract. Și gata, la revedere apartament.
Și nu poți dovedi nimic, pentru că ei au totul aranjat. Ei bine, nu crezi că Vera este capabilă de așa ceva? Din exterior pare o fată liniștită. Asta este exact când în apele liniștite se ascund demonii. Și în timp ce invidioșii discutau despre cadoul extravagant, proaspăt căsătoriții se bucurau sincer de norocul lor. Banii dăruiți la nuntă au fost mai mult decât suficienți pentru a face o reparație cosmetică a apartamentului, iar tinerii au început cu plăcere să-și amenajeze locuința, transformând-o treptat într-un cămin confortabil. Marina Victorovna, în măsura puterilor ei, îi ajuta cu reparațiile și amenajarea apartamentului, iar Vera venea periodic în vizită și aducea mici cadouri care completau viața de zi cu zi și interiorul. Vera, tu ne-ai dăruit deja apartamentul, iar acum aduci atât de multe lucruri. Vii mereu cu un nou cadou. Doamne, dar sunt doar fleacuri, doar un semn de atenție. Nu pot veni la voi cu mâinile goale. Cineva aduce prăjituri, iar eu m-am gândit că este mai bine să cumpăr ceva practic. Asta va fi mult mai plăcut și va rămâne o amintire despre mine. Apoi le veți arăta copiilor voștri și le veți spune că asta a dăruit mătușa Vera și de unde ai găsit lucruri atât de frumoase. Ai un gust foarte bun, iar totul se potrivește atât de bine cu reparația și interiorul nostru. Până la urmă, nu am lucrat degeaba atâția ani în agenția imobiliară. Vezi, nu am stat doar așa. Da, asta e adevărat, a spus Olga și a îmbrățișat-o pe Vera, era sincer recunoscătoare pentru tot binele pe care aceasta l-a adus în viața ei. Relațiile dintre foștii rude se îmbunătățeau cu fiecare zi. După câteva luni de viață de căsătorie fericită, Olga a anunțat că este însărcinată și i-a propus Verei să devină nașa copilului. În viața personală a Verei, de asemenea, totul s-a așezat. A acceptat să se întâlnească cu Andrei, iar după prima întâlnire, bărbatul i-a propus să continue relația mai aproape. Desigur, Vera nu a fost împotrivă. A stat prea mult timp singură. Atât de mult, încât aproape a uitat ce înseamnă să fii femeie. La una dintre întâlniri, Andrei a făcut o mărturisire neașteptată. Vera, trebuie să-ți mărturisesc ceva. Ce anume? Înțelegi, știu de mult unde locuiești. Am venit odată în agenția voastră și te-am recunoscut. Acolo lucrează o cunoscută de-a mea. Ea mi-a spus și adresa ta. În general, nu știu cum să-ți spun. Se pare că încep să bănuiesc. Florile acelea în cutii de la ușa mea au fost de la tine? Da, de la mine. Acum știi. Uf, parcă mi-a căzut o piatră de pe umeri. M-am simțit inconfortabil că nu ți-am spus asta de la început. Ești atât de romantică, a zâmbit Vera, dar de ce nu ai recunoscut imediat? Nu ai semnat cadoul? Nu m-am îndrăznit, nu știam cum vei reacționa, așa că mi-a fost foarte frică să nu te sperii și să înțelegi că nu este așa. Până la urmă, am fost prietenul soțului tău decedat. Dar ești un prost. Alexei a murit acum mulți ani, nu-l mai poți aduce înapoi. Nu poți să-ți îndoliu pentru el toată viața. Și tu ești o persoană liberă și nu ești datoare nimănui. Nu știu, poate că oamenii vor gândi altceva. În fața cui ne-ar fi rușine? Am furat ceva de la cineva? Am omorât pe cineva? Nu, eu sunt o văduvă care a respectat perioada de doliu, dar de mult a trecut acel timp când o soție vie era îngropată împreună cu soțul mort. Eu sunt o femeie vie și mi-am amintit despre asta, de altfel, doar datorită ție. Eu sunt cel mai fericit bărbat din lume. Ce noroc am avut că te-am întâlnit din nou. Amândurora ne-a surâs norocul. Viața ne-a dat o a doua șansă de a ne organiza viața personală și trebuie să profităm de ea corect. Și încă după 6 luni, Andrei și Vera s-au căsătorit și ei. Desigur, nimeni nu le-a dăruit un apartament la nuntă, dar în acest megapolis a devenit cu o familie fericită mai mult.